Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. So no way. There ain't so no way. There ain't so no way. There ain't so no way. Oh, da, bun baby, suntem live. Seara de cripto, episodul 47 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, a venit CPI-ul și odată cu inflația CPI a venit și corecția despre care vorbeam săptămâna trecută. Cu toate că cifrele au fost bune, adică țineți minte săptămâna trecută că ne gândeam că poate am putea observa o creștere pe inflația în SUA, ceea ce nu s-a întâmplat și vă ziceam și astăzi pe Twitter, dacă mă urmăriți pe Twitter, că nu mă aștept la asta ulterior, având în vedere că
că cifrele pe PPI, adică Price Producer Index, au fost destul de bune ieri. De ce pică Bitcoin? Asta este întrebarea și de ce piețele nu urcă pe acest motiv. Sunt câteva chestii aici de analizat. Ieri am văzut PPI-ul, multă lume deja aproxima că CPI-ul va fi bun și am văzut creșterea ieri. Bitcoin s-a dus spre $61.000, era chiar undeva la 61.500, 61.600 înainte de CPI, deci un fel de buy the rumor, sell the news, dacă e să o luăm așa. Mai o chestie. Piața nu știa, a oscila 0,5 puncte de bază tăiere, adică 50 de puncte de bază tăiere undeva în septembrie sau 0,25. E bine, acum pare că piața merge mai repede ca Jerome Powell să taie 25 de puncte de bază mai repede decât 50. Și de asta poate reacția asta un pic mai agresivă. În timp ce intram live, mai e o chestie, guvernul SUA a mutat undeva la 10.000 de Bitcoin, asta undeva la 600 de milioane de dolari. Mulți ar zice pentru a vinde Bitcoin respectiv pe care i-au sequestrat undeva în Silk Road, undeva în 2011, acel website, știți foarte bine, condus de Ross Ulbricht, și de acolo această mutare destul de agresivă în jos pentru Bitcoin undeva la 59.159. Totuși, bine de la low ăla creat undeva spre zona de 48-49 de milioane, totuși binișor. Totuși această corecție, vă ziceam, urcarea pe care am văzut-o săptămâna trecută, dar inclusiv săptămâna asta e una un pic fără volum și vrem să vedem mai mult. Asta de cel mai multe ori duce la corecții din zona aia pe care vă relefam data trecută, că e posibil până în CPI să vedem 62.500, 62.600 și vă ziceam că de acolo posibil să vedem corecție. Inflația CPI a venit undeva la 2,9, scriam astăzi pe Twitter că acolo văd undeva la 2,9-3%, în range-ul ăla a venit, iar core CPI a venit undeva la 3,2, așteptarea pieței era la undeva la 3,3, iar pentru CPI simplu era la 3%. Deci știrile foarte bune, cel puțin momentan din punct de vedere al acestei inflații. Clar că Jerome Powell cum se va uita și va zice ok, știi, inflația e sub control și probabil vom tăia în septembrie, dar tăierea probabil nu va fi de 0,5, ci va fi de 0,25, cel mai probabil, și atunci piețele desigur au tremurat un pic la această știre că Jerome n-ar tăia cu 0,5 în septembrie. Cam asta a fost teoria în momentul de față, plus această mutare din partea guvernului SUA. Acum întrebarea este, vine o mutare mai mare în septembrie sau nu? Eu cred că da și ne uităm un pic pe date, deoarece contează foarte mult să ne uităm pe asta. Vă ziceam la ce trebuie să ne uităm și din perspectiva unui altcoin season, vă ziceam, fondurile de investiții ar trebui să vină din nou cu ceva capital în aceste piețe și există speranțe, deoarece o să vă arăt imediat niște date care arată că, da, s-au făcut niște investiții acum, august, în luna asta, din partea fondurilor de investiții pe partea de cripto, ceea ce din nou ne-ar duce că septembrie, octombrie, noiembrie ar putea fi mutări destul de importante pentru piața de cripto, dar și pentru piață overall, ok? Deci se pregătește terenul pentru septembrie, cel puțin momentan, toată lumea își pregătește terenul pentru zona aia. Ar fi frumos ca în septembrie să vedem și un all-time high din nou pentru Bitcoin, ar fi fenomenal și încă este pe masă acel scenariu, dar momentan am zis că luna asta, august, probabil vom sta în lateral și asta se întâmplă. Dacă mai retestăm 55 EMA, vom vedea imediat. Ce s-a mai întâmplat? Între timp, când am făcut live duminică, după cum observați, încă sunt așa un pic afectat de la răceală. Nu trece undeva la o săptămână deja, dar e irelevant. Trecem și facem live peste live și analizăm oricum ce s-a întâmplat în piețe. A vorbit Donald Trump cu Elon Musk. Unii ar zice că s-ar fi așteptat la mai mult. Au spart internetul, asta clar, deoarece milioane de oameni au vrut să asculte acea conversație, chiar dacă la ora României a fost undeva pe la ora 3, chiar 4, deoarece a avut o întârziere, a fost un DDoS atac, un fel de atac cibernetic neconfirmat, să zicem așa, dar vom analiza ce s-a întâmplat și acolo. Trump pierde în fiecare zi procentaje în spatele Kamalei Harris. Cel puțin asta ne arată odds-urile din momentul de față, teoria asta ne arată. Nu putem crede prea mult, nu putem pune prea mult impact acolo, deoarece chiar și la casele de pariuri, dacă e să ne uităm așa atent, se pot schimba cifrele foarte, foarte rapid dacă se pariază o sumă de bani, de exemplu, pe Kamala. Și atunci îți dai seama că Kamala ar fi favorită, nu? Dacă s-ar paria sume de bani, clar că se bagă foarte mulți bani în campania electorală a Kamala. Ai văzut câți bani
bani au strâns, clar că și acolo probabil au umblat un pic la cifre. Din punctul meu de vedere, Kamala și Trump sunt destul de aproape în momentul ăsta, dar cred că Trump încă este peste Kamala Harris, chiar dacă vedem toată această reacție acum din media, din partea pool-urilor, din partea agențiilor de pariuri și toate astea care o dau pe Kamala favorită în momentul de față. Clar că Trump a mai pierdut ușor din încredere, dar nu atât de mult ca Kamala să fie favorit. Hai să fim serioși în momentul de față, dar se joacă. În septembrie o să avem debate-ul dintre cei doi pe 10. Nu știu la ce oră va fi, dacă va fi la o oră cât de cât relevantă și vom putea transmite acel debate, o vom face. Dacă există suficient interes, desigur, o vom face și vom analiza în timp real acel debate, în care probabil vom vedea adevărata fața a Kamalei Harris, care, desigur, din punctul meu de vedere, nu este pregătită din multe puncte de vedere pentru a fi președinte și nu, dacă nu are prompterul în față, nu știe să vorbească liber despre problemele cu care se confruntă SUA în momentul de față, cea mai mare fiind de inflația. Dacă ar putea să zică unul dintre ei cum ar putea duce inflația destul de jos, ca americanul să vadă și el acolo că prețul scade, deoarece inflația CPI față de inflația prețurilor e un pic diferit, adică inflația prețurilor încă este destul de mare. Inflația CPI nu ia doar prețul de la magazin, ia și mai multe alte chestii în joc și inflația cam același lucru. Dar, din nou, dacă dintre cei doi ar putea unul găsi o soluție pentru inflație, ar putea, desigur, avea mai mult câștig. Bun, Bitcoin 59.000 în momentul de față, v-am explicat ce s-a întâmplat. În mare parte am avut deja un priced in, mergând spre acel CPI, deoarece am văzut ieri PPI, care PPI a fost bun, datele pe Producer Price Index au fost bun și de acolo piața deja a crescut și acum, desigur, scade. Cu toate că bursa americană încă stă decent, Bitcoin sub 59.000 de dolari, nu mă aștept multe la luna asta august, totuși mă aștept ca și Bitcoin și altcoin-urile să pună ceva bottom-uri. Am văzut deja mișcări pe altcoin-uri, am văzut foarte bine SUI, am văzut Saga, am văzut DIM, am văzut TIA, câteva altcoin-uri care scot un pic capul, mai ales SUI și TIA, ambele care formează cât de cât zone foarte, foarte frumoase de bottom-uri, dar și altele pe care le-am enumerat, cele de pe Binance, care multe dintre ele se poziționează pentru a forma bottom-ul în asta august sau început de septembrie. Deci există chestii interesante pe care le vom analiza imediat pe acest live. Dacă vă place, desigur, loviți cu putere butonul de like, imediat mă uit și pe chat, dacă sunteți pe chat, lăsați și un comentariu. Tranșee peste tranșee, dar nu ai niciun fel de problemă dacă ești pregătit și ai, să zicem așa, răbdare pentru piețe. Investițiile, vezi, am mai povestit eu ție, noi în cripto suntem așa un pic exagerați din punct de vedere al ce ne așteptăm de la piață. Vorbește cu toți ceilalți care nu investesc în cripto și o să ai o idee un pic mai clară despre cum ar trebui să te raportezi la investiții în general. Piața asta a dat foarte multe gain-uri în trecut, va mai da, numai că durata, acea zonă de acumulare va dura și din ce în ce mai mult, având în vedere din ce în ce mai mulți participanți în ciclurile precedente și absența lor momentan a celor noi în acest ciclu de piață, cel puțin momentan, pentru că altcoin-urile n-au performat. Numai altcoin-urile este o problemă, să zicem așa, mai mare, deoarece nici acțiunile mici n-au performat. Când acțiunile mici vor performa, atunci probabil vei vedea că vor veni mulți din Web 2 din nou, foarte, foarte interesanți de investiții și apoi asta se va traduce și spre zona asta de cripto, dar nici măcar aia n-a performat, doar companiile mari care astea nu atrag, având în vedere capitalizarea mare și faptul că se mișcă destul de ușor. Bun, ce părere ai despre creșterea de pe SUI? Da, SUI a crescut pentru că cei de la Grayscale au anunțat că fondul lor o să investească în SUI, ceea ce nu mă șochează deloc. SUI are în spate backing foarte, foarte mare și v-am zis din trecut, analizând între STEI și SUI, v-am zis că SUI cel mai probabil va avea o traiectorie foarte, foarte bună. Acum, îți dai seama că nu poți să susții, să zicem așa, selling pressure-ul pe care l-a văzut SUI peste $1. Dacă ar susține $1, ne putem face speranțe. Eu cred că SUI, am mai zis, între SUI, TON și poate ceva Ethereum Layer 2. Pe Ethereum se va da lupta pentru a vedea, să zicem așa, blockchain nu, că scoate în sfârșit un produs funcțional, nu meme coin-uri, deoarece Solana, asta e teoria mea cu Solana și o mențin, Solana mergând spre 2025 va avea probleme din punct de vedere al deblocărilor pe tokenomics și desigur faptul că dacă nu mai ai meme coin-urile care sunt hot și aceste vedete care vin să construiască, să zicem, pe Solana, între ghilimele, să construiască majoritatea vin să dea rack pool-uri, atunci va fi foarte problematic pentru Solana mergând după momentul ăla, ok? Deoarece vrei să construiești chestii solide, nu doar chestii de moment. De asta zic,
Ton, Sui, poate și alte Layer 1 ar mai avea o șansă, un Layer 2 plus Ethereum, să zicem așa, ar putea avea o șansă pentru a scoate acel produs, să zicem așa, acel killer app sau mai multe. Teoria mea că vor fi foarte, foarte multe aplicații care vor exploda la un moment dat pe blockchain. Bun. Salut, mai este un CPI în 11 septembrie, crezi că poate impacta piața tare încât să nu taie Jerome? Nu cred că CPI-ul va rămâne până în alegeri, va rămâne destul de constant pentru că așa se vrea să rămână constant, plus piețele nu cred că va avea un crash mare, chiar înainte, în septembrie, e posibil să aibă o ultimă urcare mai mare, cel puțin asta este teoria, înainte de alegeri pentru a favoriza pe Kamala și mulți bani se vor băga acolo pentru ca bursa americană să nu pice, ok? Doar ce Kamala, ca să aibă o șansă reală, trebuie ca bursa să rămână intactă. Dacă bursa nu rămâne intactă, deja ai avut un prim semnal și imediat probabil s-au dat telefoane în Japonia destul de rapid. Dacă ea nu rămâne intactă, șansele ei de câștig sunt foarte, foarte mici. Oricum, am zis, nu o consider favorită în momentul de față, chiar că multă lume o consideră după pool-uri și toate cele, nu o consider încă favorită, dar are o șansă reală acum, având în vedere că n-a zis absolut nimic. Și asta a fost, de fapt, toată teoria și de asta e în creștere în momentul de față, deoarece nu a zis absolut nimic. Toate interviurile pe care le-a dat în trecut le-a nenorocit pe toate, adică nu știe să vorbească, ok? Chiar nu știe să vorbească. Joe Biden mi se pare mult mai intelectual la 80 și ceva de ani decât Kamala Harris și nu zic asta doar că e femeie, putea să fie femeie, bărbat, whatever, nu știe să vorbească. Uite-te la video, n-are niciun fel de track, n-are nimic, dar aparatul din spatele ei, desigur, aparatul democrat, care îl știm foarte bine cum lucrează, merge în momentul de față cu brio, nu? Până când va deschide gura. Și vedem ce se întâmplă când deschide gura. Bun, dăncile de America, mai inteligență ca dăncila, zice, dar nu atât de departe. Uite, ai făcut o comparație cât de cât interesantă. Totuși, Kamala e la un alt nivel față de dăncilă și are alte studii față de dăncilă. Bun, ar trebui să învețe de la noi. Salutare la toată lumea, salutare. Mary, lăsați un comentariu dacă sunteți pe acest live și lăsați un like și imediat intrăm pe piețe, facem analiză, să vedem ce se întâmplă cu Bitcoin, deoarece stă într-un range de ăsta cât de cât stabil, cât de cât momentan, cu căderea aia destul de mare atunci în zona de 48.000, care a rezistat și ne uităm imediat să vedem dacă mai sunt șanse de retest. Eu v-am zis că sunt șanse pe luna asta, august, mai avem vreo 2 săptămâni din ea, să mai vedem retest în zona de jos, dar și pe acțiuni. Eu văd pe Kamala favorite clar pentru că deșteptul ține să folosească democrații, e nu un orange face. Da, depinde. Ce am ratat? Am făcut o mică intro cu ce s-a întâmplat cu inflația și de ce Bitcoin scade, or să mai facem când intrăm și pe grafice imediat. Păi de ce ar avea bursa pe Kamala dacă cu Trump a fost bine? De ce ar vrea o bursa pe Kamala dacă cu Trump a fost bine? Nu știu. A zice că Trump ar fi mult mai bun pentru burse în momentul de față, ok? Dar de ce o vrea? Păi nu vrea neapărat, dar înainte, îți dai seama, eu v-am mai spus cum aceste acțiuni se susțin și care sunt market makerii și cum se formează. Păi ai market maker de la toate aceste fonduri destul de mari, ai BlackRock, ai toți ăștia sunt market makeri în general. Chiar dacă mulți nu înțeleg că BlackRock în general nu sunt neapărat banii lor, ci sunt banii altor oameni sau altor fonduri, altor chestii care sunt băgate acolo. Deci când vorbim de BlackRock, nu înseamnă că dacă BlackRock are nu știu câți Bitcoin, că vedeam acum că e pe locul 3 BlackRock deținere de Bitcoin, nu sunt neapărat ei care dețin Bitcoinul respectiv, ci clienților. Asta ca să înțeleagă destul de atent. Dar mai sunt și cei din Senat care știm foarte bine că fac insider trading foarte mult și ei sunt market maker pentru aceste acțiuni. Adică nu înțelege că aceste acțiuni cresc doar așa că vine Gigel și cumpără acțiunea Nvidia. Ai nevoie de multe miliarde de dolari ca să poți să miște aceste piețe, ok? Și dacă vrei să le ții stabile, da, se poate face. Adică se poate face. Clar pot, dacă vor să țină piețele astea financiare stabile sau nestabile. Depinde cum le place lor. Și acum o să fac asta și pe Bitcoin, deoarece au destul de multă influență și în spațiul ăsta. Ai văzut, BlackRock acum deține 3, să zicem pe locul 3 ca deținător de Bitcoin după câte? Nu știu, câteva luni de zile, adică nici foarte mult. Imaginați ce se va întâmpla după un an, 2, 3, unde se va face BlackRock, probabil peste Satoshi ca și deținere. Dar nu faceți confuzia că BlackRock e doar el acolo. Nu sunt banii clienților celor de la BlackRock, așa merge un ETF, ca să înțeleagă. Bună.
Bun, salutare. Trump e bun pentru cripto. Bună seara și un like. De ce Gigel dezbrăcat? L-am dezbrăcat, o să-l îmbrac la loc. Da, așa e. I-a fost cald, a venit căldura și aici, în Olanda și de asta, ok? Bun. Mai departe, mult respect, Daniel. Big like din partea mea, Alexandru Plăușcaru. Zice ceva aici de domnul Sima, nu știu, văd că postase ceva, habar n-am, nu știu. Domnul Sima să răspundă la challenge întâi, să-și pună banii unde e gura înainte să vorbească despre alte chestii. E o strategie bună, cred că nu mai merge treaba pe acțiuni. Și merge treaba pe cripto, asta e, și trebuie să vorbim despre cripto, altul care vine să vorbească despre cripto pentru că merge treaba mai bine pe cripto decât merge pe acțiuni. Bun, cum vezi situația în care 17 se cea mai dură zi din piețele financiare, 16 vorbește Jerome, ne dă ultima corecție în 17? N-aș zice, eu aș zice că în momentul în care vom avea FOMC, lucrurile vor fi destul de bune după, adică după momentul în care va veni Jerome Powell, va fi întrebat ce s-a întâmplat în Japonia, consideră că vine o recesiune, o să zică nu, îți dai seama, o să zică că vede lucrurile ok, probabil 25 de puncte de bază o să tai, adică 0,25%, o să tai 25 de puncte de bază. Acum, dacă vedem alte chestii până atunci, poate dă un 0,5, adică 50 de puncte de bază, dar nu cred momentan. Jerome nu ia decizii atât de radicale imediat. Bun, te-ai sănătoșit, ne-a făcut griji că nu ești ok pentru că nu a intrat duminică. Da, m-am făcut cât de cât ok. Puteam să intru și duminică, dar au intervenit alte chestii. N-a fost doar răcel, au fost alte chestii. Bun, te ador, respectele mele, baftă în toate, zice Valentin aici, match la Valentin. Ciprian din ce Binance va delista ref, Binance delistează orice care n-are lichiditate. Se poate. Am auzit ceva știri pe zona asta. Salutare, ce părere ai despre poziția DOT în piață, poziția DOT, adică Polkadot tace și face, cel puțin momentan, merge un pic în background, face chestii pe partea de interoperabilitate, dar eu au pus mai mult accent pe tech decât pe partea de marketing, care momentan n-a fost favorabil celor care au investit în Polkadot. Asta este clar, din nou, Polkadot în aceeași range de acumulare. Sunt câteva monede care au scos capul, printre care și Aave, care reacumulează de ceva timp partea de DeFi. Bun. Mai departe, salutare, am ceva one și aș face swing în Saga, ce părere ai? Mulțumesc pentru tot ceea ce faci, prea mult studiu în spate. Respect, încerc să mă interesez foarte, foarte mult pentru a lua decizii bune pe plan personal și pentru a ajuta cât de mult pot eu prin aceste live-uri comunitate. Asta nu înseamnă că eu nu greșesc, am mai zis asta, am mai greșit și în trecut, am și opinii care n-au atins, să zicem așa, adevărul în final. Se poate și asta, de asta e foarte bine să faceți research-ul vostru de fiecare dată după aceste live-uri sau după ce auziți anumite idei, ok? Sau Daniel, de Layer 0 ce păreai? Mi se pare interesant și Layer 0 și ZK Sync acum la zonele astea cât de cât joase de piață, nu când toată lumea a vrut să intre în ele cu ceva timp. Despre Aave ce ne mai zici? Îmi place. Aave pe termen lung mi se pare un play destul de bun pentru mine personal și o să rămână în portofoliu. Deci Aave îmi place. Cred că Aave se mișcă mai greu, dar când va da drumul la mutare probabil va performa destul de bine. Aici până la final cu Daniel Niță zice Smoke Black pe chat. Ok, bun, cum ați văzut voi inflația? Vă așteptați după ce inflația a venit pozitivă la ceva urcări pe piață? Asta ar fi fost, să zicem, traiectoria normală, nu? Având în vedere că inflația a fost bună, pe ce vrea piața să vadă? Adică ce vrea piața de cripto să vadă? Că inflația este în urcare și mergem în stagflație? Că asta era teoria. Dacă vedem inflația în urcare, vedem șomajul și el în urcare, destul de clar că mergem spre stagflație și atunci piețele ar fi reacționat foarte negativ. Adică asta a fost cel mai bun scenariu pentru inflație pe care l-am putut vedea în momentul ăsta. Telegram Hype, Next, Solana Hype. Probabil, da. Telegram Ton, am mai vorbit. Ton se listează, apropo, se listează pe Binance. Puteți face staking prin BNB. O să pun și eu BNB-ul respectiv la muncă și o să primiți ceva Ton. Nu știu cum să listeze, 15 zile, nici nu mai știu exact. Sau Daniel, ai văzut știrea de la Radar cu guvernul ce mută niște bitcoin pe Coinbase? Da, asta am zis la început, că mută guvernul SUA acel bitcoin pe care l-au sequestrat în 2011 cu Silk Road. Silk Road care era un site pe care puteai să cumperi, era un site de pe internetul negru, să zicem așa, în care puteai să cumperi chestii legale și ilegale, adică iarbă, droguri, arme, chestii de genul ăsta și puteai folosi bitcoin și de acolo au sequestrat o parte din bitcoinul respectiv, adică ei nu l-au cumpărat, îți dai seama că așa fac, îl sequestrat și apoi îl mută, îl vând, îl pun, îl fac, îl drag. Dar nu cred că vor vinde, adică de ce ar face asta acum înainte de alegeri, înțelegi ce zic? Ar speria un pic comunitatea cripto care oricum e împotriva democraților. Nu cred că ar face asta, au mai făcut asta și în trecut. Acum nu pare că au vândut nimic, dacă ar fi vândut, s-ar fi văzut în preț destul de agresiv, rămân înapoi la 55.000.
Weekendul acesta m-am uitat la primele tale videouri. Doamne, ce monede, Redcoin sau doar din 2017, Manuel. M-am uitat, da, ce vremuri erau atunci. Vremuri foarte, foarte interesante atunci. Nu știu dacă se vor mai întâmpla la nivelul ăla, adică ce era 2017-2018, eram clar Wild West. Chiar vorbeam de atunci, în 2018, că am putea vedea un ETF, că ar putea veni instituțiile, dar erau niște vise umede pentru noi de atunci din partea care am fost foarte puțin. Majoritatea au intrat în 2020-2021 în piață, adică vreo 80% din ce vedeți aici pe chat și voi personal ați intrat atunci în 2021 în piață, ceea ce ați intrat de vreme. Adică până ne aduce că târziu, bă, dar de vreme totuși, Bitcoin, să zicem așa, a prins contur prin 2013-2015 în regiunea respectivă. Clar că adopția un pic mai grea din punct de vedere al retail-ului a fost foarte mare atunci în 2021 și va mai fi un hype de adopție, dar trebuie timp pentru treaba asta, nu o să vină peste noapte în niciun caz. La fel și pe acțiuni s-a întâmplat în trecut, pe orice asset. Daniel, vorbești puțin de ARB, care deși e la all-time low, tot are 2 billion market cap, se pare juicy, nu mai bine ia un Zeche. Zeche este mai fresh, este mai nou, de-aia am luat și eu Zeche, dar totuși am și scăzut prețul pe arbitru. Asta e teoria mea, să scad toate prețurile medii, luna asta, august, poate, începutul de septembrie, pentru a fi poziționat foarte bine pentru finalul de an sau începutul de 2025. Asta e teoria pe care o am momentan și merg pe ea mai departe, știți foarte bine, nu mai repet, doar ce am tot repetat. Salutare, unde putem vedea povestea cu copacul, că nu am găsit-o la tine pe canal, a fost, acum din nou este pe privat, a fost o perioadă, a fost undeva la 2 săptămâni, dacă n-ai fost pe fază, Andreea, pe poate o să o repun la un moment dat. Bun, 2018, ce Marian Alin aici, da, 2018 foarte, foarte devreme, dar m-a ajutat, dar știu că ați intrat în 2020-2021, foarte puțin 2022-2023, numai de 2024. Bun, întreb comunitatea cum stă cu portofoliul. Am întrebat acum vreo 2 săptămâni, 3 săptămâni. Am întrebat și la începutul anului, țineți-vă bine, 80% erau pe profit. Ce s-a întâmplat după, între începutul anului și acum de finalul anului, acum undeva doar 35-40% mai au profit din piață, pentru că n-au făcut anumite mișcări pe zonele alea destul de hype sau au o idee mai pe termen lung. Adică poate unii nu țintesc profitul imediat, ok, pe piață. Cred că piața din nou va da oportunitatea ca multă lume să fie din nou pe profit, numai că trebuie să știi să gestionezi zonele alea și dacă cazi pe minus, ok, trebuie să înțelegi că dacă tu nu iei profit în momentul când piața urcă, tu înseamnă că ești un investor, să zicem așa, pe termen mai lung. Sau sunt unii care au intrat la fel ca mine în prețuri foarte joase din piață în spanul ăla de 2022-2023 și atunci îți dai seama, având un portofoliu echilibrat cu Bitcoin, Solana, Ethereum și toate cele, tot profitabilitatea e pentru că poziționarea a fost destul de bună în secțiunea respectivă, ok? Depinde de fiecare și riscul pe care și l-a asumat. Dacă ți-ai asumat risc pe altcoin-uri, îți dai seama că riscul ăla în momentul de față te mușcă de spate dacă ți-ai asumat pe mult risc pe altcoin-uri, dar poate să fie și în favoarea ta acel risc dacă știi să scazi prețurile medii pe acele altcoin-uri pentru momentul în care inevitabil ele vor avea o performanță, pentru că așa merge ciclicitatea de piață, că durează 5 luni, 3 luni, un an, irelevant, trebuie să poți să reziști pe toată durata până când ajungi acolo, să știe și în piețele tradiționale, dar și în cripto, dacă nu ești în span de 1-2 luni în piață, în momentul când se întâmplă acel altcoin season, nu ai profitabilitate mare. Deci dacă ești ieșit din piață în span de o lună, 2 când se întâmplă și nu ești poziționat în momentul ăla, pierzi majoritatea gain-urilor pe care ai putea să le faci, ok? Așa merge piața de bursieră, dar așa merge și piața de cripto. Majoritatea piețelor merg similar, mai ales cele care au, să zicem așa, un fel de volatilitate pe aceste cicluri, să zicem, financiare cu infuzie de bani în piețe prea mulți. Încă sunt foarte mulți bani în piață băgați. Încă sunt mulți bani pe margine băgați care așteaptă să intre în piețe, încă e acea rocadă despre care am vorbit de multă vreme, care încă n-a luat contur atât de mult, dar pare că se prefigurează mai devreme sau mai târziu cu tăierea dobânzilor, deci mai sunt niște chestii cât de cât benefice care ar putea urma. N-am văzut nici pe bursă, nici pe cripto un bull market prea mare. Am avut bull market pe companiile de tech, adică cele 7-8, am avut bull market pe Bitcoin și semi pe Ethereum sau un bull market pe Solana, cât de cât dacă să o iei așa, început de bull market, nu bull market de la super mare, altcoin-urile și companiile mici de tech n-au performat deloc, chiar sunt în bear market în momentul de față, ok?
Bun, salutare Cryptomaniac, ar fi posibil ca Manta să ajungă la $80, mersi frumos. Na, zice Madis, nu știu Madis, dacă ești nou în acest spațiu de cripto sau în investiții în general, n-ar trebui să te raportezi la cât ajunge ceva. După cum a zis Warren Buffett de mai multe ori și v-am și repetat eu de mai mult timp aici, tu când cumperi ceva, de exemplu, tu cumperi o companie, cumperi o criptomonedă, cumperi ceva. O cumperi, de exemplu, nu știu, la $5 per acțiune și ea se duce la 3. Ar trebui să te bucure sau nu? Asta e întrebarea. Întrebarea pentru voi. Deci dacă tu cumperi o acțiune, ok? Iei decizia, cumperi o acțiune sau o criptomonedă. Ea e la $5 și ea se duce la 2,5 după ce ai cumpărat. Pe tine ar trebui să te bucure sau nu că s-a dus la 2,5 $. Azi dăm răspunsul pe chat. Răspundeți cu da sau nu. Ar trebui să te bucure în momentul ăla, nu? Ai luat-o la 5, s-a dus la 2,5. Ar trebui să te bucure sau nu? Ar trebui să te bucure sau nu? Asta este întrebarea, ok? Și așa îți dai seama dacă investești în ceva, în ce înțelegi, sau investești după ureche. Că ajunge, că face, că drege, ok? Bun. Hai să vedem, răspundeți pe chat cu da sau nu. Dacă o acțiune e 5, da? $5 sau o criptomonedă e $5, să duci la 2,5. Ar trebui să te bucure sau nu? Bun, vedem, Smogul ce da, bun, dacă am cash mă bucur, dacă se duce la 2, depinde de planul tău, da, nu, ok, da, bun, da. Ar trebui să te bucure dacă ești investitor. Deci dacă ești investitor înseamnă pe o durată de 2, 3, 4, 5 ani. Warren Buffett poate să duce pe mai mulți ani. Dar dacă ești investitor se numește cineva care are un plan măcar pe 3 ani de zile. Adică nu poți să investești, ies în piață în 6 luni. Nu, trebuie să înțelegi în prima fază în ce investești. Când ai luat decizia să investești, știi de ce investești în chestia respectivă, poate te uiți la fundamentals, dacă te uiți pe acțiuni, sau și la cripto poți să te uiți pe unele criptomonede pe fundamentals sau pe o teorie pe care o ai pe criptomoneda respectivă de ce ar vrea să crească și dacă ea scade, pentru tine este o oportunitate. Din punct de vedere că tu zici, mamă, eu am luat 100 de bucăți la $5, acum pot să iau dublu, nu? Dacă e la 2,5 de aceea sumă. Deci na. E sau nu e extraordinar? E extraordinar dacă ți-ai făcut planul, dacă știi în ce investești și de ce investești. Dacă nu, zici să duce Manta la 10, o iei la, nu știu cât e acum, 70 și să duce Manta la 10, ai gândul să duce la 10 și tu pe urmă cade Manta la 35 de cenți. Și zici, păi eu vreau să ducă la 10, acum ai 35 de cenți. Păi și nu mai ai răbdare să mai ducă la 10 vreodată, adică îți dai seama că te debusolează total. De asta întrebările astea cu să duce la 10, să duce la 15, nu sunt chiar atât de wow pentru un investitor pe termen lung. Dacă e speculant de moment sau trader de moment, atunci ți-ai zice, mamă, eu sunt long pe acțiunea asta și a picat. Nu mai am bani să mai acopăr, nu mai vreau, am stop loss. Atunci te zici, mamă, nu e nasol, știi, adică că m-am așteptat să crească. De asta zic, trebuie să știi ce ești. Ești investitor sau speculant trader de moment? Că asta e foarte interesant de spus, ok? Pentru aceste investiții pe care vrei să le faci. Dacă ele sunt investiții sau sunt doar niște chestii de moment, că investești, nu știu să zicem, investești bani și tu bani acolo ca la păcănele, știi? Hai să ducem sus, să ducem în jos, sau hai să băgăm și noi 100 dacă să ducem sus, să ducem în jos. Da, poți să duc în sus, poți să duc în jos. Adică asta trebuie să te gândești că e un gamble, fie că vorbești de acțiuni, fie că vorbești de cripto, fie că vorbești de orice ai vrea tu să cumperi, ok? Dacă nu înțelegi ce cumperi, de ce cumperi, care e planul, scade, tai poziția dacă scade sau nu tai, faci DCA pentru că îți place chestia respectivă, că ai răbdare cu ea, ca un copil să crească sau nu. Adică asta e întrebarea. Ok? Depinde ce ești. Bun. Complet dezacord. Nu știu la ce te referai pe complet dezacord, aș vrea să aud mai multe despre bursă. Bun, bursa, tot vorbim și despre bursă imediat, adică ele se leagă oricum, nu mai merge camera. Bun, ele se leagă în momentul de față, Bitcoin devine parte din sistemul financiar clasic și Ethereum devine parte din sistemul financiar clasic și vor mai fi și alte altcoin care vor deveni. Altcoinurile, mulți zic, mamă, scamurile alea nu știu ce. Bă, ăștia care zic de aceste criptomonede scamuri, ei nu cred că au înțeles cum merge oricum sistemul financiar overall, nici cel de companii. Bă, companiile, câte dintre ele reușesc, ok? De exemplu, tu vrei să investești într-o companie, ești angel investor. Te duci și investești, ai 100 de companii. Te uiți la 100 de companii, ok. Câte credeți că reușesc din alea 100 de companii? Câte credeți? Care credeți că este rate-ul de reușită din 100 de companii? De exemplu, tu bagi $10.000 în 100 de companii. Sau în 10. Hai să luăm în 10. E în 10.
cât crezi când companiile alea reușesc să facă ceva? Adică tu le dai bani, pur și simplu le dai 10.000, știi, în general, le dai 10.000. Ok, ia 10.000, da? Du-te, ai echipa, ai alea, fă produsul, nu știu ce. Câte ajung? Câte? Uite, zice cineva 10%. Bă, procentul ar putea fi chiar și mai mic de atât, ok? Și mai mic. Ce se întâmplă cu celelalte? Păi se duc la zero, nu fac nimic. Adică pur și simplu dau faliment. Aici nu-ți mai zice nimeni, mamă, criptomonede. Da, așa sunt și criptomonede alternative. Ai o idee, ai un blockchain, vrei să ajungi la un produs, ai o echipă, nu știu ce, bă, se poate să nu se întâmple. Ok? Se poate să nu se întâmple. Da, procentul poate să fie și mai mic. Acum depinde în ce țară vorbești, dar el este mai mic de 10%, adică acel procent. Din 100 de companii, cel mai probabil 5 îți vor face ceva. Adică 5, restul nu se va face nimic și vei da bani și vei vedea cum. Ăla se duce, mănâncă, face investiția, CEO se duce și mănâncă pe banii tăi sau încearcă să facă și el ceva acolo, nu face nimic de faliment. Da, asta e. Adică sunt riscuri în orice. Bă, treci pe mare realitate. Hai să lăsăm un pic, să ieșim din bula asta. Așa sunt și aceste altcoinuri. Dintre ele sunt un fel de startup-uri. Adică sunt startup-uri. Atât. Sunt startup-uri. Unele dau faliment, unele nu. Diferența e că în spectrul ăsta financiar te simți tu mai safe, deoarece ai o reglementare acolo de bază. Că acea companie trebuie să aibă nu știu ce. Dar rezultatul final, bă, e același. Adică e același, înțelegi? Adică e același. E procentul un pic mai mare, poate pe companiile astea, să zicem, pe care se ridică acum din sfera asta, să zicem, financiar, poate e mai mare, poate în cripto din 100 ți iese doar 1% sau 2%. Dar na, end-goal-ul e același, trebuie să găsești acele companii sau acele criptomonede care vor performa. Le știi tu pe alea? Nu. Faci o analiză, te uiți la, uite, aia mă interesează. După 6 luni vezi că nu se întâmplă nimic. Ok, bine. Băgăm în aia sau nu știu, mergem mai departe sau depinde ce vrei să faci. Deci așa ești și în spațiul ăsta. Adică pe astea pe care le vezi sunt foarte puține de miile care se întâmplă în fiecare zi să ia investiții, nu știu ce. Deci ăștia care zic, bă, probabil nu înțeleg cum merge. Nu înțeleg cum merge partea asta și să uită, criptomonede, niște scamuri, v-au luat banii. Da, așa, asta e. Acum, e o diferență, așa mai e vorba de reglementare. Îți dau ăia în loc de monedă, îți dau acțiuni sau îți dau nu știu ce. Dar end goal-ul poate să fie acela, să pierzi investiția pe care o faci. De asta în investiția pe care o faci în criptomonede, nu știu, există și un risc aferent cu investiția aceea. Că cumperi companii, că investești în cripto, că investești nu știu ce. Acum, riscurile sunt mai mici dacă investești în S&P 500. Adică dar și reward-ul, adică recompensa e mică. Ai un 7%, să zicem așa, anual. În average, nu înseamnă că în fiecare an. Poate să fie un an, 2, 3 în care să ai pe minus pe bursa americană. Ai average de 7%. Te interesează 7%? Bine, rămâi pe 7%. Intră în obligațiuni. Bă, nu ți-a zis nimeni, intră acolo. Trebuie să înțelegi riscul. Pe cripto ai riscul un pic mai ridicat sau ridicat, dar și reward-ul, tată, când vine, îți dă reward-ul, îți dă recompensa cu ea în cap când toate urcă, știi? Adică depinde de profilul tău în general. Și de asta am ceva cu oamenii care zic, mamă, criptomonedele. Nu mă, vă uitați, voi greși la ele. Pur și simplu e după riscul pe care vrei să ți-l asumi. Că nu explică lumea riscul, asta e o altă problemă. Adică e o altă problemă, nu ține de criptomonede că nu explică lumea riscul. Ok? La care te supui. Dar fără risc, ce vrei să câștigi? Adică asta e întrebarea, știi? Trebuie să asumi riscul după cum vrei să câștigi. Dacă ți asumi un risc mic, du-te în obligațiuni guvernamentale, bagă în yielduri, bagă în 5, 7, 9% și stai acolo și papa la revedere dacă ai destul de mulți bani. Dacă ai bani de te enervează. Ok? De asta Warren Buffett nu bag cripto, acțiuni prea multe și deține Apple doar și câteva. Păi ce pe el interesează să-și țină banii, care are miliarde. Nu interesează să facă el 500% într-o zi, doar ce are prea mulți bani. Depinde fiecare de riscul lui și cum vrea să și-l asume, dar trebuie să înțelegeți că există riscul respectiv, că bagi în cripto, că bagi în acțiuni, că bagi în... Dar riscurile, trebuie să știi, diferit. Bă, bag în cripto, da, am risc un pic mai mare, nu? Am risc mai mare, dar și recompensa mult mai mare. Depinde de profilul tău. Asta nu înțeleg mulți care vin în cripto și zic, mama, bag, fac, drag, manta la 15 $. Bă, da, riscul, nu înțelegi riscul? L-ai analizat? Știi ce se poate întâmpla? Se poate întâmpla un minus 98%, se poate întâmpla un minus 95%, se poate întâmpla un minus 90%. Când arătam graficele alea că s-au întâmplat, mulți erau, s-au întâmplat, da, FCA a luat minus 90%, da, pe l-am văzut doar când crește. Ok, înțeleg. Bun. Deci,
Pump Fun Scam. Nu știu dacă este scam, dar clar că umblă acolo la cifre. Pump.fun. Pump.fun a salvat Solana? Da, destul de clar. Corect. Nu e riscant pe BTC să plece devs sau să arate profit. Nu e în risc pe BTC să plece devs sau să arate profit. Nu știu la ce te referi. Intel, companie cu utilitate în viața reală, care n-a mai făcut all-time high din 2001. Da, s-a întors la nivel din 1900 și ceva. Adică există în risc în orice. Acum vine tu vii, știi riscul, analizezi, investești, faci, bă, tu ți-l asumi. De asta zic, nu mai puneți ochii la unul altul care vă trage, a investit în cripto, s-a investit în orice. Păi alea, mi-au zis mie tovarășul meu care mă uitam la Insula Iubirii, mi-a zis că a băgat și la $100 și a pierdut toți banii. Ai mare grijă. Cineva care și-a asumat niciun risc în viața lui. Adică nu mai luați sfaturi de la persoane de astea care ele oricum nu investesc. Vorbiți cu persoane care au investit, care și-au asumat anumite riscuri, care înțeleg ce s-a întâmplat, care înțeleg să analizeze, nu mai luați de la oricine că și ăștia din sfera financiară care tot au dat pe criptomonede de-a lungul timpului, că Bitcoin e un scam, că Ethereum e un scam, că ăla e un scam. De ce? Păi le mănâncă din sfera lor financiară, că sunt analiști financiari, că sunt oameni care analizează pe YouTube, că nu știu ce, bă, le mănâncă cripto. Pur și simplu, ei vorbesc despre acțiuni, nu se uită nici dracu. Înțelegi? Adică și vorbești despre criptomonede și nu știu ce, bă, mă, se uită toată lumea. Înțelegi? Adică le mănâncă pur și simplu, că așa se întâmplă cu tehnologia, așa se întâmplă cu piețele, evoluează în diferite forme, ok? Dar de asta, unii sunt sărați de-a dreptul și vor ca criptomonedele să piară, adică sunt hateri să piară, mamă, în fiecare zi, ies de pe un boscheț, când văd că Bitcoin scade, iese unul de pe un boscheț, pică criptomonedele, când urcă nu mai auzi nimeni, nu mai auzi că iese ăla nu știu ce. Bă, e un hate din partea aia ca spațiul ăsta să pice, să ducă la zero, să facă enorm, pentru că unii au ratat terenul, pentru că unii nu știu să vorbească despre spațiul ăsta, despre ce se întâmplă aici, despre toate chestiile. Nu știu să vorbească, încearcă și să-și dea opinie pe aici pe acolo, cum și-au mai dat aia din 2013, 2011, 2015 și opiniile au fost greșite, total. Au venit să zică, bă, cum vine Daniel Nița aici, păi, eu am avut o opinie, e greșită opinia respectivă, dar nu s-a întâmplat, mi-asum. Așa fac oamenii inteligenți. Oamenii cu ego prostesc de 2 lei vin și zic, nu, pică. Băi, aveți grijă de la ce oameni, să zicem așa, lucrurile poate să sune bine, știi, pentru mase. Bitcoin, criptomonede, băi, e și ăsta un spațiu de tranzacționare, punct. Îi tai de la ce e un spațiu de tranzacționare, e vorba de risc, e vorba de tu ca persoană, e vorba de orice altceva. De ce să scuipăm? A? De ce să scuipăm? Care e interesul să scuip pe asta? Bun. Mai departe, poate ajunge dim la, uite, Cristi Deve, poate ajunge dim la 4. Ne uităm, poate, adică momentan pare că formează un bottom cât de cât interesant și ziceam că multe astea de pe Binance vor forma bottom-uri interesante. Bun, Daniel Niță, crezi că mai poate DIM să ajungă la $4? Ne uităm. Foarte true ce ai spus. Exact. Bă, dar ce e cu chestia asta, mă? Vin ăștia în fiecare odată la 3 luni să mai găsește unul mai face un video. De ce? De ce mai face? Păi toată lumea se uită. Aici sunt oamenii pe vizualizări. În rest, moarte. Unii își pompează vizualizările. Unii nu știu ce. Bă, moarte. Când vorbești de cripto, bam, vine lumea să zică. Ai avut dreptate, n-ai avut, ești prost, ești fără. Deci se discută, ok? Se discută, adică, înțelegi, dacă nu s-ar discuta, n-ar merge niciunul nimic de cripto. Zic pentru că vor să atragă atenția, înțelegi? Că sunt ăia care au de-a face cu cripto sau nu cu cripto, cu spațiu financiar și zic de cripto. Că sunt ăia care n-au nicio treabă cu cripto și vor să bage și ei în seamă. Toți vor să bage în seamă. De ce vor să bage în seamă? Păi ia vorbește, mă, despre ce s-a întâmplat în Japonia și lasă-ne în pace cu criptomonedele noastre, să ducă toate la zero. Lasă-ne, vorbește, mă, ce s-a întâmplat doar în Japonia, vorbește despre sistemul financiar, că mulți îl pun, sistemul financiar. Da, sistemul financiar pe care l-am văzut, tată, l-am văzut atâta timp, în care bogații devin și mai bogați, săracii devin și mai săraci. E un sistem financiar incredibil, ne place sistemul financiar, dar criptomonedele astea, ne mănâncă banii, ne mănâncă sănătatea. Bă, dar sistemul financiar e perfect, mă. Hai, lasă-ne! Crezi că merită să transfer Aevo, Saga, Manta, Atom, Dia, Portal, Theta în alte active? Mari,
tu iei decizia respectivă. Dacă le transfer, dacă eu aș fi în locul tău și l-aș transfera în ceva în care eu vreau, înțeleg foarte bine și aș vrea să adaug în următorii 2 ani. Nu l-aș transfera doar de dragul, dar l-am mutat de aici pe acolo. Adică lumea vine la top și te întreabă în ce să investească și le zici că tu deja ai vândut, zice Paul Nicușor aici. Înseamnă că cripto are valoare. Exact. În general, oamenii, industrie care au, să zicem, oarecare valoare sunt atacate. Oamenii valoroși care sunt sinceri sunt atacați. Că asta e, așa e. Unii nu pot, pur și simplu, au acea chestie să atace pentru că ei nu pot face. Ei nu pot și au chestia asta de a ataca, de a face, de a... Ok. Și am zis, pot să fac debate cu oricine despre cripto. Oricine, oriunde, oricând. Să vedem pe toți analiștii, toți economiștii, toți nu știu ce. Am argumente pentru fiecare în parte. Să ne povestească despre sistemul financiar, cum bubuie, cum economia, cum... Hai, lasă-ne. Crezi că altcoin season va fi mai sus decât cifrele din martie? Pentru că prețurile de acum, eu la 3x ajung la ce am investit în martie. Crezi că altcoin season va fi mai sus decât... Greu de zis. Trebuia să te gândești care ar fi fost pentru tine prețurile medii bune și lichiditatea care e destul de relevantă până atunci și de ce ai investit în acele monede. Ce părere ai despre moneda Dogs? Am mai auzit de ea, nu m-am interesat prea tare. Ți s-a pus pata? Nu mi s-a pus pata, adică pe astea le știm, noi le-am mai discutat aici, că mai apare unul altul, că mai vorbește unul altul. Vorbește doar așa, să afle întreabă și să zică și că e acolo, în trending, că vorbește despre aia. Dar na, luați istoria lor la puricat. A avut dreptate despre Bitcoin? Au dat în cap unii de până 2015, unii de până 2013, unii nu mai vorbesc acum, că nu e mai bine să vorbești acum, știi, după ce s-a aprobat spot ETF, nu mai e sexy să mai vorbești acum despre Bitcoin de rău și despre Ethereum de rău, nu știu, și acum se duc la altcoin-uri de rău, până când vor avea și ETF pe Doge și atunci îți dai seama că toată realitatea lor se va distruge ușor în legătură cu sistemul financiar. Bun. Vreau să văd niște economiști că vorbesc. S-a aprobat ETF-ul pe Dogecoin, știți, acel cățeluș. Bun. Cam slabă dominanța pe like-uri, verificați butonul de like. Dacă vă place, lăsați butonul de like, vorbim un pic aici, sunt deja 45 de minute, vedem un pic mai mult, maxim 15 minute, vă promit că mai stăm aici pe vorbă și trecem la subiecte. Dar e important să știți, de ce investiți în cripto? E important să aveți discuții cu oamenii ăștia care vă trag de mânecă, mai investi în cripto. Deci, dacă eu înțeleg riscul meu, de ce? De ce zici tu să nu investesc în cripto când eu vreau? Adică asta, nu e un sfat financiar să-i zici cuiva să nu investească? Cum ziceau ăia în 2013, nu investiți în Bitcoin, ăla nu e sfat financiar? Sau? Păi, cum nu e sfat financiar? Ba, e un sfat financiar, nu investiți în Bitcoin în 2013 la $200. Nu e sfat financiar? Acum e 60.000. E sfat financiar sau nu e? Teoria bună ar fi, nu mă pricep, nu știu să zic dacă să investezi sau nu, depinde de riscul tău, depinde de cum te cunoști pe tine, depinde. Nu, domnule, nu investiți în Bitcoin. Care e diferența între nu investi în Bitcoin și investi în Bitcoin? Adică nu e sfat financiar, ambele sunt sfaturi financiare, ambele sunt sfaturi financiare. Portofoliul meu 70%, dar îi place cripto și nu mă dau bătut. Și șeful și de Aivo. Noi vorbim și despre Aivo poate mai târziu. Ce faci dacă faci debate cu Silviu pierzi? Nu e vorba de pierdut sau nu, e vorba de o discuție. Din nou, discuția eu cu toate persoanele cu care aș vorbi ar fi o discuție civilizată. Nu ne aruncăm aici ca la cocină, să ne aruncăm, să ne bălăcărim nu știu ce. Dar e deschis pentru oricine. Oricine vrea să aibă un debate live, de preferat, să zicem așa, live, că acolo se vede, nu când îți pregătești fițuici de acasă, să stai ca Kamala Harris. Inflația este un fenomen, adică live, așa, cu oricine, oricând, am zis, oricine, oricând, oriunde discutăm despre criptomonede, domnule, acest spațiu, care toată lumea micționează din toate direcțiile, că așa li se scoală lor dimineața la unii. La ce oră e CPI? A fost CPI, a venit bine, imediat. Salutare, discuții constructive, bun.
Mai departe, cu Benny ar merge un live. Am mai zis, când vrea Benny e mereu invitat să vină să vorbească comunității din România cu întrebări deschise, ca de fiecare dată. Bun, una peste alta, că suntem 1147 și doar 22 de like-uri, hai că se poate mai mult, cred că sunt mai multe, numai că trebuie să dai refresh, nu simți plictiseala aia gen 2020, nu mi se pare plictiseală. Dacă știi la ce te uiți în piață, nu ești plictisit niciodată, oamenii inteligenți nu prea sunt plictisiți de obicei, mai ales în epoca asta. Greu să fii plictisit dacă ești inteligent în epoca asta, ai putut fi plictisit în trecut când nu era electricitate, dar și din plictiseala aia a ieșit electricitatea, înțelegi ce vreau să zic? Deci oamenii inteligenți nu sunt niciodată plictisiți. Hai să vorbim un pic despre ce se întâmplă până la sfârșitul anului. Imediat. Bun, ce părere ai despre domnul Sima? Am zis, eu nu-mi dau de obicei cu părerea despre oameni în general, că mă întreb de domnul Sima, că mă întreb de whatever. Prefer să nu-mi dau neapărat cu părerea. Am mai explicat. Respect ce face, să facă mai departe, dacă el așa consideră cum consideră, challenge-ul cu EGLD încă este valabil, el a zis că se duce la 10, eu am zis, de fapt el a zis că se duce la 0, dar hai să-i luăm $10 ăla, challenge-ul este valabil, atunci, punem banii, eu întotdeauna, sunt unul care îmi pun banii unde mi-e gura. Orice zic, adică oamenii se așteaptă să vorbesc de rău, de X, de Y și de Z. Nu pot să vorbesc de rău, de X, Y și de Z, că nu-mi stă în caranter în prima fază și nu cunosc neapărat persoanele respective, ok? Doar ce zic ei aici, în partea asta de social, pe care n-am timp să o urmăresc, adică mai îmi trimite cineva un screenshot, uite ce a zis nu știu cine, că n-am timp să urmăresc, adică, dacă este pentru că n-am timp să urmăresc tot ce se întâmplă. Ok? Bun. Cum vezi viitorul urban la cripto din China? Viitorul unban la cripto din China? Cred că se va întâmpla. Și cred că va fi destul de posibil pentru piață. Ar fi record de înjurături dacă ar veni Benny pe live. De ce? Întrebarea e de ce l-ați înjurat pe Benny. El a făcut un startup și a dus startup-ul ăla la un nivel destul de mare pentru România, știi? Adică e vorba, diferența mare dintre Web 2 și Web 3. De asta încă nu putem sparge gheața, să zicem așa, în spectrul ăsta. E că în Web 2, dacă tu îi dai bani cuiva, de exemplu îi dai bani cuiva să construiască un produs, păi ăla poate să dureze 2, 3, 4, 5 ani fără să-ți dai niciun fel de rezultat și banii tăi să fie blocați. Și este perfect ok, nu? În Web 2. Ei bine, în Web 3 e foarte diferit. Când dai cuiva să facă un token sau să facă un produs, să scoată un token pe piață, dacă aștepți 1, 2, 3, 5 ani și pe urmă iese și n-are cap, să zicem așa, acel proiect și nimic nu se întâmplă cu el și altceva, atunci îți dai seama că e la gura ta numai reacții negative, nu? Acum e strict de așteptarea ta. Acum, dacă acea persoană face chestii negative cu banii tăi, adică să duce până Dubai, distracții, chestii, nu face ce trebuie cu banii tăi, atunci te poți duce la autorități să zici, ok, fii atent, ăsta, eu am dat banii, contractul nu știu ce, alea, n-a făcut, n-a adres, ok, n-a făcut atunci. Okay? Asta e diferența între Web 2 și Web 3. Mai mult timp, mai multă răbdare pe partea asta, dar va veni ușor și cu reglementarea asta pe cripto, va veni și aici partea de răbdare, deoarece investitorii de duminică, ca așa putem să-i numim, vor pleca, deoarece îți dai seama că vor pierde bani o dată, 2, 3 ori și pe urmă vor pleca, ok? Și vor rămâne doar cei care înțeleg să investească, să zicem așa. Bun. De ce l-aș înjurat Daniel Lința? Unde sunt banii mei din Max? De ce iei apărarea? De ce nu mai face nimic? De ce să-i dau hate? De ce? Păi poți să-l întrebi. Ok? Poți să te duci la cine, să zicem așa, de-ai investit în Max în astea, poți să te duci să faci o plângere să vezi ce se întâmplă mai departe. Dacă tu crezi că ai fost jefuit în Max, adică, poți să faci anumite chestii. Dacă ar veni pe live, l-aș întreba ce s-a întâmplat cu Max, îți dai seama, adică l-aș întreba ce s-a întâmplat cu Max și din viziunea lui și ce s-a întâmplat acolo, ok? Nu iau apărarea niciun fel, adică nu te gândi că iau apărare pe faza asta, pur și simplu, e chestie de ce a promis, ce a făcut, ce astea, dar e legal, ilegal, asta e întrebarea de bază, ok? Daniel, știi cumva un indicator pentru cât BTC este pe exchange versus când este scos de pe exchange? Mă refer la balene când îl mută de colo-colo. Cred că pe on-chain poți să vezi asta. Intră pe CryptoQuant, ar trebui să fie acolo. Max am pierdut o grămadă de bani. De ce ai pierdut o grămadă de bani?
pe Max? Cu ce idee ai venit și care a fost riscul tău când ai băgat într-o monedă ca Max? Adică ți s-a promis că se duce la milioane? Sau? Asta e întrebarea, adică care a fost principiul în care ai băgat banii în Max și de ce ai băgat atât de mulți bani în Max în prima fază și cine-i de vină că s-a întâmplat asta cu Max? Adică și asta e relevant. Dacă tu consideri că echipa ai de vină sau nu ai de vină, trage-i de mânecă. Bun, mai multe, nu știu cum vezi Apple Intelligence care va fi aproximativ 20 care va fi aproximativ $20 pe lună. Cu duș și întors. Am de văzut dacă vor da ceva în plus față de ce avem acum pe piață. Pierde la discursul cu Silviu. Da, nu încercați să ziceți lucruri rele de oameni pe chat. Fiecare are și puncte bune, fiecare are și puncte rele. Ok? Că îl suportați pe unul, că nu îl suportați. Vedem. E posibil ca acest ciclu să nu mai intre de mulți participanți noi în piață, doar ce s-au învățat minte ciclul anterior când au intrat la top. Corect. Corect, mulți nu sunt încă noi participanți în piață, dar ei ar putea intra și de cele mai multe ori generația tânără nouă intră după o mega criză financiară, adică o mega criză financiară ar fi foarte negativă pentru cripto pe termen scurt, dar foarte pozitivă pe termen median-lung, ca să înțelegi asta, deoarece ar atrage mai mulți oameni să se întrebe ce s-a întâmplat și de ce s-a întâmplat criza financiară, deoarece când se întâmplă o criză financiară, oamenii își pun întrebări, nu mai au confort, nu mai au lux, nu mai au bani, nu mai au nici să întreabă. Atunci când îi să ia banana la maimuță, aici la Gigel, când nu mai are banana, știi când are banana? Stă și mănâncă din banană și se uită la televizor și mănâncă în continuare din banană, dar când nu mai are banana, devine agresiv, devine mamă, ce s-a întâmplat? De ce nu știe ce s-a întâmplat, știi, cu banii lui, cu toate astea și atunci se îndreaptă spre a analiza ce s-a întâmplat și ajunge și în spectrul ăsta de a vedea și alte chestii din sfera financiară, ok? Vor mai intra, mai am vorbit de demografie și de toate cele, nu cred că trebuie să reluăm. Nu mai ce nimeni nimic de e-gold, am un feeling foarte bun începând cu anul viitor, salutări calde Daniel, respectele mele, o mică analiză pe e-gold. Facem. Eu cred că e-gold se va întoarce peste 100, cel puțin asta este teoria, asta nu înseamnă că voi avea dreptate. Posibil să ducă unde a zis domnul Sima la 10. Se poate întâmpla și asta dacă vine o mega criză economică. Poți să vezi gol la 10 dacă vine o mega criză economică acum. Adică e destul de simplu să ducă în zona respectivă. Dar dacă nu vine, e posibil să vezi întâi la 100, 100 și ceva, poate 200 de dolari la un moment dat, mai ales faptul că pare că nu ne îndreptăm neapărat acum spre o criză economică, ci ar mai putea fi amânată. Că noi suntem spre drumul spre criza economică, mereu am fost pe drum. Mereu am fost pe drumul ăla spre criza economică, doar ce așa se rebalansează economia asta de tip Onzi în care ne aflăm în momentul de față. Okay? Alexandru Doboșbi, welcome to the moon, baby, bine ai venit aici. Salutări, Ionuț Alexandru Cernat, mersi pentru super chat, îl vom face imediat și ne vom uita și la piață. Ce părere de airdrop-urile de pe Telegram? Ar putea fi ceva acolo, nu m-am uitat, nici în trecut nu am fost prea mult pe airdrop-uri, am avut doar Cosmos la staking și am primit Celestia și multe alte din sfera asta la început. Acum nu prea mai sunt relevante nici măcar pe Cosmos, dar nici pe un alt blockchain. Poate Ton va revigora un pic partea asta. Știu că pe Tonia la Hamster Combat, care mulți probabil l-ați farmat, vedem dacă se listează sau nu. Clar că trebuie să amâne listarea septembrie, octombrie, noiembrie, dar clar că multe lucruri duc spre zona respectivă. Hai să vă arăt ceva. 2 secunde dacă pot să găsesc aici acel grafic să vi-l arăt. Și intrăm în pâine. Bun. Masari, iulie 2024, Crypto Fundraising. E destul de clar că trebuie să ne uităm la asta aici. Total amount raised plus deal count. Vă ziceam că e foarte important să ne uităm să vedem ce fac banii mari. Banii mulți, adică dacă revin pe investiții sau nu. Asta îți va da tonul dacă urmează lucruri bune în piață sau nu, sau ce aproximează ei. Că dacă ei aproximează lucruri bune, ar putea să se întâmple. Asta nu înseamnă că se întâmplă neapărat, că ei pot investi, desigur, în chestiile respective, să nu se întâmple, să mai aștepte un an. Dar pe cât vedem aici, total raised, aici, cred că pe ultima lună, putem să vedem aici 72,9% month over month, adică creșterea a fost de 72,9% din luna precedentă până acum, ceea ce e destul de bine și putem să vedem și aici proiectele în care s-au băgat bani, rundele astea de seed, adică unde au investit în seed în mare parte, ok? Adică seed, private, le știți pe astea cel mai probabil.
Sentient aici, Artificial General Intelligence Platform, round lead by Pantera Capital, deci Pantera băgat în Sentient. Vă puteți uita și voi în timpul vostru liber să vedeți ce fac asta. Okay? ID Planet, care este un layer 1, asta e clar pe inteligența artificială, okay? Aici pe AI. ID Planet, care este un layer 1 Web3 Metaverse Hub, interesant, round lead by acel Byte and Lam Group. Ok, 80 de milioane băgate și aici. Partior, Enterprise Finance Services, round led by JP Morgan and Jump Trading. Ok, Jump Trading am văzut că au avut ceva probleme și au și vândut ceva Ethereum între timp pe spot, dacă ați fost un pic atenți. Aici, Centi, AI Infrastructure, deci clar că multe fonduri se duc spre AI în momentul de față. AI-ul mort sau nu? Asta e întrebarea. Round led by BCA Enterprise, adică poți să vezi de unde au venit aceste runde de finanțare aici, ok? NPC Labs, Scalable Infrastructure for Games, nu-l vedeți voi aici, cred că trebuie să facem așa ca să se vadă mai bine, 2 secunde, ca să fie totul ok, cred că ceva de genul ăsta am putea face, ok? NPC Labs undeva la 11 milioane în seed aici, Scalable Infrastructure for Games, round lead by Pantera Capital, ok? Deci pare că există aici un interes din partea lor și putem să vedem aici, noiembrie 2023 am avut o urcare aici până în ianuarie 2024 și urcarea asta coincis cu acea zonă de bull. Deci ei și-au făcut intrările, după cum observați aici, ok? În noiembrie 2023 se poate observa aici un flux destul de mare de intrări aici la cât de mult capital s-a strâns. Aici erau 2 miliarde, asta ca să înțelegeți, s-au strâns 2 miliarde în noiembrie 2023 și apoi s-a întâmplat asta, ok? Cumulat cu toate launchpad-urile de pe Binance tot până în martie. Din martie am avut cădere până aici în zona asta de iulie, da? Tot am avut căderi pe piață, inclusiv iunie, putem să vedem aici și acum în sfârșit avem o urcare în 280 de milioane. Clar că nu e la nivelul de 2 miliarde, dar ne mai uităm să vedem, ok? Mai ținem ochii aici și ne mai uităm să vedem dacă asta urcă și nu la viitoare, ceea ce ar fi destul de interesant și merge spre teoria mea că da, banii, să zicem așa, ăștia de la fonduri se pregătesc să intre acum. Asta înseamnă că ei au făcut data trecută noiembrie, decembrie, ianuarie, 2 luni distanță de entry-ul ăla a fost iulie, august, septembrie, poate noiembrie am putea să vedem primele semnale cât de cât relevante. Deja am văzut câteva semnale, mai ales mergând, dacă mergem să ne uităm un pic de tot aici, să vedem ce se întâmplă pe piață. Bun, you're amazing, merci. Mersi pentru super chat. Bun, dacă ne uităm aici, de exemplu, Saga, putem să vedem că a făcut rost de ceva lichiditate. Am văzut ceva la ei știri, ceva că a făcut rost de un fel de lichiditate pe Binance, cu ceva market maker. Dar putem să vedem ceva aici pe Saga, ok, relevant, bam, rapid. Un fel de dublu subsol. Acum Saga trebuie să ține 1.53, ar fi foarte, foarte frumos să ține 1.53 la weekly. Vedem duminică și apoi să urcăm peste 1.75 și de-aia avea Saga în 2.3. Poate chiar regiunea de $3 aici pentru Saga. Am văzut DIM, desigur, care și el a avut aici o urcare. Deci vedem anumit volum care cât de cât se întoarce în piață în momentul de față. Okay? Dacă ne uităm aici și pe DIM, același lucru, un fel de dublu subsol, nu ți-a făcut un minim sub regiunea asta, un fel de dublu subsol aici, dar ai vrea peste 1.73 sau măcar weekly peste 1.5, ți-ar duce teoria că ar putea să formeze un bottom aici, chiar dacă ai vedea chestii de genul ăsta. Poți să vezi ceva volum aici, poți să vezi ceva volum aici, deci există interes, asta vrei să vezi, ok? DIM, ne întoarcem pe Saga să ne uităm un pic la volum, mergem și pe SUI imediat. Dar uite-te și aici la Saga, okay? Există volum și în regiunea asta, ceea ce e bine, asta vrei să vezi. Există volum și aici, în aceeași zonă, adică în aceeași zonă când ți-ai atins regiunea de 86, au venit două zone de volum foarte, foarte importante aici. Asta vrei să vezi pentru a avea, să zicem, speranță pentru redresare. Vrei să vezi volum și mai ales partea de buy, nu pe partea de sell. Vrei să vezi și pe sell, dacă ne uităm la SUI un pic aici, rapid. Dacă ne uităm pe SUI rapid,
putem să observăm. Vrei să vezi volum de sell? Asta a fost o zonă de capitulare, ok? Asta a fost o zonă de capitulare aici. Prețul mediu pe SUI nu l-am calculat încă, o să fac update pe portofoliu săptămâna asta pe Patreon. Probabil undeva în zona asta de 60 de cenți în momentul de față pentru SUI. Nu retrag nimic aici, deoarece ăsta cred că are potențial. Chiar dacă mi se întoarce în regiunea asta, voi mai cumpăra, deoarece încă nu mi-am umplut sacul total aici, ce aș fi vrut pentru SUI, dar din nou SUI s-a întors de unde a plecat, ok? S-a întors în regiunea asta de undeva între 0,5 și regiunea de 0,38, ceea ce este bine. Ok? A dat tot înapoi aici, a urcat, a dat tot înapoi în regiunea asta. Bine, un reset destul de bun, cu ceva volum aici, pe urcarea asta, cu ceva volum de capitulare pe care vreau să vedem și volumul aici imediat de buy. Frumos. Asta a urcat din nou, un alt, să zicem așa, fond, Grayscale, au băgat ceva bani în SUI, ceea ce din nou îți arată că tot monitorizăm partea asta, îți arată că se pregătesc, după cum am zis, septembrie, octombrie, noiembrie, sau teoria cu ce am mai discutat, dacă nu se întâmplă septembrie, noiembrie, octombrie, șanse mari la începutul 2025, cum s-a întâmplat și în 2023, ulterior 2024. Adică s-au făcut așezările la început, la finalul anului, ați văzut atunci în noiembrie când a fost picul pe intrări din partea fondurilor și apoi ai avut buboiala la începutul anului. Posibil și acum să vezi ceva asemănător, dar zic eu că e o șansă și septembrie, octombrie, noiembrie să fie, având în vedere depozițiile. Trebuie să ne uităm neapărat la volume. Asta zic în mare parte ce se întâmplă cu piața. Ai capitulări, ai fluxuri de entry, ceea ce este bine aici, nu mai ai nici selleri prea mari și asta s-a văzut pe mutarea asta exponențială de aici pe SUI. De nivelul de 0,47 până în 1,11 a dublat aici, aproape a triplat, 2 ori jumate ți-a făcut din range-ul ăsta. Totuși încă n-ai aici neapărat o confirmare de bottom, dacă ne uităm, e, să zicem așa, o reacție bună. Confirmarea de bottom ar veni peste $1 la weekly. Peste $1 la weekly te poți aștepta ca să se întoarcă în 1,87 chiar spre zonele de all-time high, adică de zonele astea superioare de aici pentru SUI, dar da, având în vedere confirmarea ta de bottom e din ce în ce mai aproape aici în ceea ce privește SUI. Dar ce vrei să vezi? V-am mai explicat că asta să fie bottom, trebuie să ai o retragere de genul ăsta până în regiunea asta pe care am atins-o, trebuie să urci peste 9,21 și apoi putem vorbi, ca asta să fie în cădere. Momentan ai încercat rejectare. Weekly-ul peste $1 a reprezentat pentru SUI o poziție extrem de bună mergând în septembrie-octombrie, okay? În regiunea respectivă, mergând spre zonele astea superioare de aici pentru SUI. TIA la fel, scenariu de bottom, am mai povestit aici pentru TIA. Scenariu de bottom. Asta vrei să vezi. Volum aici pentru TIA, venind în zona asta. Există volum. Vrei să vezi 21 EMA. Eram pe aici și vă ziceam, vreau să văd 21 EMA. Coboară în range-ul de 7,6, ceea ce ar fi un prim semn bun. Vrei să vezi că ăsta urcă, reia 7,6 și atunci probabil bottom is in. Și atunci ne reorientăm la $18 din nou. Și da, va fi V-shape de aici, dacă ăsta urcă peste 7,6. Va fi o urcare destul de rapidă după. Vei avea prima dată 11 și apoi probabil regiunea de 18, care se va întâmpla probabil într-o lună dacă ăsta rea 7,6, adică foarte rapid. Mutarea va fi foarte rapidă pentru TIA. Acum mai e teoria că poate mai retestează low-urile, depinde foarte mult de Bitcoin. Dacă Bitcoin și bursa mai au o capitulare în luna asta, august, spre final sau început de septembrie, pe niște frici de recesiune venite, atunci poți să vezi și zona 3, dar momentan scad șansele pentru a vedea zona 3, adică 3,43, 2,29, ultimul buy pe TIA a fost la $5. Dacă vine în scenariul ăsta de aici voi mai adăuga, dacă nu, e posibil să fac o mutare și vă zic de pe acum, e posibil să-mi vând Atom și să cumpăr TIA aici, în zona asta de jos, având în vedere că Atomul e pe la zona pe la care l-am cumpărat și a făcut treaba pe zona de bear și a făcut treaba pe zona de airdrop-uri, dar nu văd să performeze. Probabil va performa 20, 25, $30 la un moment dat în timp, dar mai bine poate și consolida aici în TIA. Încă nu am luat decizia, dar e posibil să se întâmple, ok? Doar ce TIA arată mai sexy aici pentru a vedea o urcare de genul ăsta la un moment dat în timp. Ai și volum, ai tot ce vrei aici pentru TIA, dar momentan
pare că încă nu e acolo. Vrei să reia? Primul semnal pentru tine posibil ar fi 7-6. Posibil să mai retesteze low-urile, să mai facă lateral. Posibil până în septembrie. E o șansă. Sunt șanse chiar să retesteze zona asta de aici, dar ele scad având în vedere de bounce-ul ăsta destul de frumos de aici cu volum pe care l-am văzut pe TIA. Monthly-ul și-l arată așa, arăta o închidere bună peste $6 aici măcar, 6.2 ar fi excelent aici pentru TIA, pentru SUI nu mai zic. Cred că SUI arată foarte bine, chiar și pe monthly, arată ca în sfârșit ai un engulfing bullish aici dacă ai închide peste regiunea de 90 de cenți măcar. Weekly-ul la fel îți dă aici, ai două candele șterse pe SUI într-o singură candelă și apoi ai și urcare în regiunea asta de aici. SUI am zis $1, unii ar zice 1,23, dar a zice mergând înainte $1, asta ar fi. $1 și un pic, la care închide un weekly aici s-ar putea confirma lucruri pozitive. Cred că și SUI, cred că și TIA ne va răsplăti pentru răbdarea pe care am avut-o aici atâta timp pe căderea asta, pe cele două, dar și altele, nu neapărat doar SUI și TIA, dar și altele. Dar astea arată cât de cât sexy. Dacă ne uităm și la ZK, cred că și ăsta va răsplăti pentru entry-urile astea de sub 10 cenți sau spre 10 cenți de aici, dar nu momentan. Momentan pare, dacă te uiți la el, până când nu rea regiunea de 12.8, încă ai range-urile astea retest. E posibil să-ți facă retest în regiunea de jos. Posibil să mai adaug dacă îl văd sub regiunea asta de 9 cenți aici pentru ZK, dar și ăsta ar putea, numai că nu arată atât de bine poziționat cum au fost cele două, ok? AXL. Bun, axelar, dacă ne uităm la axelar aici, nu e neapărat ăsta un grafic excelent. Ne uităm și la Bitcoin imediat și facem o review și pe piață, dar ziceam așa, la ce monede cât de cât au așa o traiectorie interesantă aici, ok? Axelarul, da, un pic mai slab decât SUI și TIA, alea două pe aici, pe undeva, prin nivelul ăsta, peste 80 de cenți îți poți face speranțe până atunci în care putea retesta low-urile. Dar din nou, riscul. Să înțelegi riscul aici, dacă vrei să te poziționezi în ele, riscul e zona asta, ok? Asta e riscul. Nu ești aici să zici, mamă, riscul e aici, eu sunt aici, înțelegi? Riscul e aici, cât de cât decentă regiunea asta și vrea, am format câteva poziții, două deja aici în regiunea asta, aș mai vrea dacă s-ar mai duce spre range-urile astea de jos aici pentru el. Zicea ceva, not, da, și not ar putea avea o performanță, aici, probabil cu not, vedem dacă ți încearcă bottom-ul aici sau nu. Riscul ar putea fi real aici, 007-004. Asta ar putea fi un risc bun pentru not. Nu știm neapărat dacă va testa regiunea respectivă după cum arată. Aici sub un cent, poate ar fi relevant dacă te-ar interesa, dar nu e sfat financiar, din nou. Asta ar fi doar ce aș face eu. Ăsta, să zicem la spectru bullish, ar fi peste un 0015 aici, sărea regiunea asta și atunci te poți gândi. Dar cred că și ăsta face o surpriză cât de cât frumoasă. Chiar dacă va veni în range-ul ăsta, la un moment dat va avea probabil o reacție destul de bullish de aici. ENA, ne uităm la ENA imediat și apoi mergem, mai bem niște apă. ENA. Am luat 0.35 de 0.36 și am mai luat 0.24 aici pentru ENA. ENA, ce nu-mi place, n-ai volum. Până când piața nu-și va reveni foarte bullish, ENA nu va performa, ok? ENA acum mă interesează doar spre 10 cenți sau hai sub 15, regiunea asta de aici. Pentru a scade prețul mediu. Până atunci nu, încă nu putem zice că neapărat formează un bottom aici. Dacă vine în regiunea de 50 de cenți, ne-am putea face o speranță că formează bottom în spectrul ăsta pentru a testa 1.06-1.45. Momentan încă n-arată atât de bine ca SUI, ca TIA, de-aia SUI și TIA sunt în portofoliu de bază și asta de aici este în portofoliu de risc. Doar ce nu văd încă o structură clară pentru ea, ok? Bun, TIA 80 Easy mi-aduce aminte de Solana. Da, seamănă foarte mult cu Solana. Nici pe Solana nu mai voia nimeni atunci, dar nu trebuie să compar neapărat unul cu unul, dar da, seamănă foarte mult și în cripto lucrurile se repetă de multe ori. Hai să mergem să facem un overview pe cripto și ne uităm ce am mai zis și Trump și Biden și toate astea imediat. Bun. Vedem dacă s-a mai întâmplat ceva între timp aici. Pare că nu. Bun, hai să vedem ce s-a întâmplat aici. Toate superchat-urile vor fi făcute. Dă drumul la buy pe Theta în 5-6 euro.
Hai Daniel, dă drumul la baie pe Teta 5-6 ore. Rămâne primul target de sell pe Teta în jur de 5, da, momentan da. Am răbdare pe... Se mișcă bine Teta din multe perspective, și pe AI, și pe a-și lua anumite licențe în piață. Se mișcă binișor, numai că nu te ajută piața. Salutare comunitate, zice Costi mai bine, Daniel, ce părere ai de FET pentru viitor, unde îl vom vedea cu alianța ASIS, ce se mai aude? Nu știe nimeni nimic momentan dacă se mai aude ceva sau nu. Pare că s-a făcut, pare că nu s-a făcut, nu știm nimic concret momentan, dar asta și prețul are o reacție slabă momentan, dar ajungem și la FET. Bun, hai să vedem cum arată piața astăzi. SUI pe corecție după ce a avut oricare, la fel și TI aici pe corecție după ce a avut oricare, urcase peste 6, dăduse speranța aici, totuși bine. DOT în același range 4.34, nimic relevant aici pentru el. SEI și asta a avut oricare și pare că găsește o corecție. Acest SEI spre 20 de cenți ar putea fi relevant, chiar sub 25. AAV ține bine piața, 104, DeFi nu e mort, chiar ar veni puternic în ultimele 2 luni. TON își ține bine piața, 704. Dacă TON ar avea o corecție un pic mai mare, probabil aș lua o poziție chiar în portofoliu de bază. Ar vrea o corecție mult mai mare pentru TON. Nu știu dacă o să o mai avem, dar TON se ține excelent aici. Ok, putem să vedem Arbitrum încă neperformant undeva la 0.56. Media mea, nu știu, am luat de 2 ori la 0.76 și am mai luat sub 0.5 din câte țin bine minte, deci probabil 0.6 ar putea fi 0.60 ceva pentru Arbitrum aici. Încă speranțe de la el, dar nu momentan, probabil e într-o zonă de reacumulare un pic mai macro. Cred că va urca peste 1, 1.5, poate chiar 2 la un moment dat. Avem ce se întâmplă acolo. NOT stă bine, FLR stă bine. Rune aici cât de decent. PITH îl vedem la 2.6, neperformant undeva la 0.28. Peste 0.3 spus face speranță pentru PITH aici. Nu cred că și-a arătat încă adevărata față. Cred că ar mai putea da ceva acolo. Portofoliul de risc încă îl țin ca un candidat pentru chaining. Solana a mai dat un pic din montare, 145, stă un pic în lateral, s-a cam mai domolit un pic hype-ul pe Solana momentan. Ethereum a scos un pic capul în zile trecute, imediat cum au urcat peste 2700 au venit sellerii și au dat în cap destul de rapid. Maker minus 5,8 aici pentru Maker. Ondo m-ar interesa, dar mai jos, sub 0.6 ar fi interesant Ondo. Mai am ceva cash pentru el în caz că se duce sub zona aia. BIM am mai luat prețul mediu, vedem pe unde e în momentul de față, probabil 1.5. Rămâne de văzut când îl fac pe BIM. Dacă se duce sub 0.01, adică sub 1 cent, m-ar mai interesa pe BIM până atunci. Nu, lăsăm acolo și am răbdare pe el. Nu fac absolut nimic în momentan decât am răbdare. Injective aici, 18,96, mi-am luat poziția la 21 cu ceva timp, n-am mai mișcat nimic, prețul mediu 4. Nu mă interesează momentan Injective, îl las acolo, dacă urcă peste 30, 32, poate mă gândesc să mai retrag ceva, dar până atunci nu. Rune aici, binișor, 3.64, parte de bridge-uri, sunt 2 rune și cu axelar. Rune n-am, dar am axelar și stă cât de cât decent. Și rune axelar un pic mai slăbuț, dar capitalizare clar mai mică. Mergem în top 200 imediat. Nu, n-am reușit nici Ondro, nici Mantra, dar ambele sunt pe listă. ZK aici vedem că are o corecție astăzi. ZK peste 12.8, poți să-ți faci speranțe reale pentru ZK. Sub 10 ar putea fi o zonă de reacumulare pentru ZK. ENA undeva la minus 3,9. ULD încă n-am scăpat de el, 1,62. Vedem dacă merge un pic mai sus, poate scap de el și îl consolidez în altceva. Bun, Manta minus 5,6, n-a mai scăzut prețul mediu pe Manta, sub 0,5 probabil mă va interesa să mai umblu ceva la prețul mediu pe Manta, momentan în niciun caz. Aici Manta fiind parte în portofoliu de risc, o mică parte din el. Aevo, că întreba cineva 0,35, posibil să aibă o zonă de cât de bottom, regiunea de 0,25-0,3, poate chiar 0,35, rămâne de văzut aici pentru Aevo să facă ceva similar cum a făcut DIM și cum a făcut Saga și cum a făcut celelalte la un moment dat în timp, având în vedere că Binance Labs e băgat acolo. În septembrie poate ar fi zona pentru AAV, dar până atunci încă ar mai putea testa lorurile. DIM deja a avut o urcare frumoasă, dacă ține 1.57 ar fi destul de bine aici. Qtum Comp, vedem că DeFi stă bine, Comp, AAV stau cât de cât binișor aici. Bun. Cam așa arată top 200, mai mergem și un pic în top 300, ușor, și mergem și pe acțiuni și pe urmă mai mergem la Bitcoin imediat. Bun. Azi avem S&P-ul, vedem ce face bursa americană imediat. Bursa reacție cât de cât decentă, neutră bullish cum ar trebui să fie, nu? Reacția după ce CPI a fost cât de cât decent. 2 secunde imediat. Dacă ne uităm aici.
Bun. Microsoft 0.65 pe plus, Nvidia încă se ține bine 117, probabil să mai vând Nvidia că urcă peste 125-130. Palantirul se ține bine, știu că nu ești, dar se ține bine, foarte, foarte bine Palantir. Și aș vrea să vă uitați la Palantir, să vedeți cine este CEO la Palantir și ce a făcut băiatul ăla în trecut, adică domnul Peter Thiel. De asta probabil o să mai vreau să mai adaug, să-mi cresc ce am în Palantir, deoarece cred că va fi o companie foarte, foarte mare. Deja oricum concurează, dar cred că Palantir va scoate colții în următorii ani foarte, foarte puternic. JP Morgan aici pe urcare, băncile cât de cât bine, Wells Fargo pe urcare, Google suferă și cu Tesla suferă aici. Dacă vorbim de Tesla, vorbim și despre Elon imediat, ce a zis, nu știu dacă ați văzut interviul, a fost pe la 4, dacă nu 4 dimineața ora României. Dacă nu, vă zic imediat ce s-a întâmplat. Nu mare lucru, te-ai așteptat la mai mult, cu toate că n-a fost un interviu, ci doar o discuție ca între doi prieteni, între ghilimele, că numai prieteni nu sunt neapărat Elon și cu Trump. Pe drag manufacturing, pe droguri aici, și aici vorbim de pastile, nu de droguri, ca să facem o diferență. Ceva urcare aici. Un sfat ref la un transfer RNDR de pe Transilvania pe MetaMask, în urmă să dureze 5 zile, am sunat mail, nada, ce pot să fac? N-am cum să te ajut, vorbește la suport și le mai dă-le un bump. Vezi ce s-a întâmplat acolo, că e clar că la ei, nu? E treaba dacă nu ți-au ajuns monedele, dacă tu l-ai transferat corect, adică dacă ai făcut transferul corect de monede, ok? Deci nu, n-ar trebui să dureze atât de mult, în niciun caz. N-ar trebui să dureze atât de mult. Bun, ăștia care visează TIA la 50-80 ar trebui să vă uitați și la Token Unlocks din octombrie, o să aveți surpriză. Știm foarte bine Viral Media, adică noi suntem criptomane, știm că vin deblocările pentru TIA în septembrie, cum știam toți că vin deblocările pentru Solana în 2020, similar cu TIA, adică am mai explicat fenomenul. Dacă piața își revine, deblocările nu au un impact atât de mare. Dacă tu o să vezi TIA că urcă în 20-30 înainte de deblocare, o să ai o surpriză ca în deblocare să mai ai un ultim pump în 57-60-70. Nu e niciun șoc, le-am mai văzut pe astea, le-am mai trecut prin ele, nu înseamnă neapărat că dacă vine deblocare o să ai un dump instant. Numai dacă ajungi în octombrie și în octombrie piața arată vai mama ei, ok, și TIA e la un 20-30 de dolari și piața arată bearish, clar că deblocarea aia va avea o presiune de vânzare, având în vedere faptul că investitorii orice nu poate să meargă mai sus. Dacă TIA e în 5, dacă e în 3, nu, nici atunci investitorii nu vor vrea să vândă imediat, pentru că a fost 20, mai repede tu ca investitor zice, o ținem, există strategie de marketing, mulți vând și OTC, asta ca să știi ce se întâmplă în spate, că la multe proiecte la deblocări, dacă ai o balenă mare în deblocare, balena aia poate să zică, eu vreau să vând OTC, vine cineva din echipă, vine un alt investitor care zice, ok, hai cumpărăm noi, ok? Nu înseamnă neapărat, tu crezi că doar dacă e OTC, investitorul ăla îți va vinde pe spot. Nu neapărat, sunt multe chestii care se întâmplă în spate pe care tu nu le controlezi, nu le știi, nu știi ce se întâmplă neapărat acolo. Solana de-aia n-a avut un dump masiv atunci în 2020, doar ce selurile s-au făcut OTC. Au venit alte fonduri care au cumpărat, dacă vin niște fonduri și zic, eu vreau să cumpăr TIA, ok? Bun, se întâmplă să vândă din OTC-ul ăla. Să înțelegi că nu e chiar așa, se întâmplă chestii, cei care fac proiecte, cei care au investit în private știu, adică poate să-ți confirme pe chat că se fac chestii de genul ăsta, ok? Ca să nu impacteze prețul. Nu e chiar așa cum crezi tu. Depinde foarte mult de ce se întâmplă în piață în momentul ăla. O deblocare nu înseamnă neapărat rect imediat. Depinde cui ți vin, la cine se deblochează, cine sunt investitorii, dacă ești într-o piață bullish, dacă există demand OTC, pentru că în momentul când moneda îți urcă, ca să înțelegi, așa se întâmplă în multe proiecte, când moneda îți urcă, vin unii, zic, mamă, urcă 10, 15, 20 la TIA, vrem și noi moneda aia, ne faci nou un discount OTC? Da, bine, să duce la echipă, discountul face OTC, ia de la investitorul ăla care a investit prima dată, de la ăla care intră nou, ok, care vrea să intre OTC și tot așa. Adică sunt mulți factori pe care tu nu poți să-i vezi. Deblocarea e una, ce se întâmplă de la deblocare și cum găsește proiectul acele fonduri pentru a stinge din deblocare, acolo de fapt e treaba. Eu ți-am explicat cât de simplu pot, ca să înțelegi că deblocarea nu înseamnă. Și în trecut au fost și pumpuri mari pe deblocări. Pumpuri mari rău pe deblocări, deoarece ce se mai întâmplă în deblocări? Se shortează, ok? Se shortează. Cum a fost deblocarea pe AEV de 89 și practic a stat pe loc moneda, chiar cu așa o deblocare. Păi ce să mai vând de investitorii aia când moneda a picat minus 80% deja? Bun, Viral Media vinde Loganul să cumpere TIA la 120. Bun.
Bun. Mai departe. Bun. Imediat mergem mai departe. Aici avem Google, avem toate astea, vi le-am arătat. Imediat mergem să vedem ce se întâmplă pe Bitcoin. Sunteți interesați sau nu sunteți interesați ce se întâmplă pe Bitcoin? Lăsați un comentariu imediat. Lăsați comentarii pe chat și dacă vă place, aveți aici butonul de like, 5 like-uri sunt aici, probabil sunt mai multe, am dat eu refresh. Avem și un sponsor pe canal, și de la XFi, vedeți aici, aveți acest exchange pe care puteți tranzacționa. Dacă vă place, nu vă bagă nimeni pe gât, dați click aici, puteți să vedeți despre ce este vorba. NordVPN, desigur, avem partea de Patreon la care puteți să vă abonați aici în timp real, ce cumpăr, ce vând, ce tranzacționez, tot. Mâine vom avea live trading, ok? Bun, Bybit aveți aici la fel oferte și toate cele le găsiți aici pe toate, așa apreciam un like dacă vă place conținut, ok? Dacă vă place, nu vă bagă nimeni nimic, pe gât, ok? Bun, lumea fără crești pierde răbdarea. O nouă pandemie globală vine din Africa. Nu știu neapărat, am auzit că e acolo ceva, gripă, ceva, dar nu m-am interesat suficient. Nu m-am interesat suficient, sincer, ca să pot să am o opinie structurată pe asta. Poate să vină pandemii de oriunde, din toate direcțiile. Ok? Bun, mergem mai departe. Hai să vedem ce face Bitcoin. Bun, am vorbit de câteva lucruri, am vorbit de piață, Bitcoin, S&P 500 și toate cele imediat ne uităm. Bitcoin în momentul de față 59.300, ok? Bun. 59.307 aici pentru BTC, arată cam așa, nu arată extrem de grozav, cu sell-ul pressure ăsta aici mare, cu acest sell aici, puteți vedea și în grafic, plus ce vedem după? Nimic. Absolut nimic, și asta este problema de fapt. Hai să intrăm pe Coinbase totuși, BTC USD. Bun, BTC USD pe Coinbase. Hai să intrăm pe Coinbase. Bun, dacă ne uităm pe Coinbase, aici e diferit? Nu este diferit deloc. Problema, și de asta am zis că cel mai probabil vom găsi corecție din zona asta, urmăriți live-ul precedent. Din zona de 62.000 și un pic, 62.600, apropo am închis gap-ul de pe CME, de care am discutat data trecută, ziceam că probabil nu putem susține regiunea asta pentru că unde-i volumul? Unde este volumul? Ce s-a întâmplat aici? Ai avut un sell mare în range-ul ăsta. Cine a dat sell-ul ăsta de aici n-a mai reintrat în prima fază, se poate observa. Adică n-a intrat, se poate vedea aici, în piață. Și aici n-ai avut seller, de asta ai avut mutarea asta. N-au fost seller, pur și simplu. Ai avut volum mic. Totuși n-au fost seller și asta te-a ajutat, ok? Ai avut un prim moment de capitulare și un bounce. Până când piața nu urcă, până când prețul măcar nu urcă peste un 62.006, regiunea asta, 62.006, regiunea asta de aici, destul de relevantă, nu putem vorbi încă de o redresare reală, normală. Până atunci încă există o șansă pentru a retesta low-urile despre care am discutat. Ziceam că poate este în CPI, n-a venit CPI-ul rău, asta totuși a dus la o corecție, dar nu la o corecție în low-uri. Dacă CPI ar fi venit rău, probabil ne-am fi tranzacționat înapoi în 53, 54, 55 regiunea asta. Piața de obicei, pentru a-ți confirma un bottom, și te poți uita la DIM, te poți uita la toate altcoin-urile astea, retestează low-urile, după cum ai văzut la celelalte. Asta ai putea și pe Bitcoin să retestezi low până la final de august, început de septembrie, ai putea retesta low și mai apoi să faci un dublu bottom aici, abia apoi stai urcarea în septembrie, după 15, după ce vorbește Jerome, stai urcarea în all-time high. Cel puțin asta e ceva pe care îl văd în momentul de față pentru BTC, dar vrei să vezi și volumul, ok? Volumul nu există momentan, ok? Bun, hai să mergem pe daily înapoi, să ne uităm un pic la EMA-uri aici. Ce se întâmplă pe ele. Bitcoin a venit, s-a retestat 21 EMA, 9, rejectare. Încrengătura asta de EMA-uri tot în range-ul ăsta vine, între 61.006 și regiunea de 63.5. Până când nu ai range-ul ăsta ca suport, nu poți să te gândești neapărat la a avea, să zicem, o urcare sustenabilă înapoi spre range-urile astea superioare de 70.000. N-aș zice, ok? Dacă ne uităm și la RSI, pare că RSI-ul la fel, ți-ar vrea o corecție înapoi în zona asta de jos. Asta zice că da, vei avea probabil o încercare
în următoarea perioadă de retest a acestor low-uri de aici, care eu cred că vor ține. Dacă ne uităm la 4 ore, același lucru. Ai ceva selling pressure aici, la fel și RSI 4 ore, n-arată grozav. La fel stocasticul aici n-arată în cel grozav, cu toate că vine la un mic suport, iar MACD-ul arată așa cu un cross pe 4 ore. Daily-ul ar fi singurul care ți-ar da o speranță aici, dar nu e încă pregătit de cross. Vrei să vezi același cross pe care l-ai văzut aici în iulie, care a avut o urcare destul de frumoasă, vrei să-l vezi aici pe MACD, același lucru pe daily. Sau aici în aprilie, de a avut aceeași urcare, ok? Încă nu-l vezi, e posibil să întâmple așa în primă fază până când vei vedea cross-ul și urcare, ok? Pentru BTC pe MACD. Dacă ne uităm pe weekly, încă vânzătorii sunt în control pe MACD. Se poate observa, ai avut doar 2 săptămâni aici în care sellerii au fost un pic epuizați, aici au revenit, încă sunt acolo, cu toate că nu atât de mulți, sunt încă acolo. Ce ar fi bullish, da, să mai retestezi low-urile, să dai reset total aici la MACD, adică să-ți vină în zona asta de jos, poate undeva prin zona asta pe aici, ok? Și atunci când îți retestezi din nou low-urile să încerci un cross din zona asta de jos, ok? Nu pare încă acolo, ok? Nu pare acolo, pare că e la distanță de 3 săptămâni, cam așa o văd, cam distanță de 3 săptămâni pentru un potențial cross și la o posibilă redresare reală. De asta zic că septembrie ar putea fi zona reală de redresare pentru BTC. Dacă BTC reușește să rea 63.000, cred că vedem all-time high, mai ales dacă se întoarce înapoi în range-ul de 68.000, cred că de data asta vom vedea all-time high aici. Mulți ar zice distribuție și poți face caz de distribuție aici, poți face caz pe BTC având în vedere că trendul pe daily e numai minim în scădere aici, dacă le faci cherry picking cum fac unii pe internet și zic că zona asta de aici nu mai contează, în care ai făcut un higher high pe daily în nivelul ăsta, a zice că da, te uiți numai la minim în scădere aici, inclusiv ăsta, din zona asta de aici. De asta ar putea fi o curățare frumoasă, întoarcerea în range-ul ăsta și de-abia apoi să-ți dea senzația că aici din nou te duci mai jos, ok? Și atunci să-mi panichezi mai mulți. Dacă ne uităm pe EMA-uri pe zona asta de weekly, ce știm la 55 EMA? Când îl retestezi, păi stai ceva acolo, uite-te aici, ok? Când ai stat în 2021, bam, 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 aici ai arătat de mai multe ori când ai avut bounce-ul, la fel ai putea să vezi și aici, din nou, retest în 55.000, care vine la 52.000, e în urcare clar, ai putea să vezi finalul de august sau toată luna august, un range între 62.000 și regiunea de 51.652.000, cel puțin asta o văd momentan pentru BTC aici, cu un potențial de bottom aici frumos și ar fi foarte, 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 foarte pozitiv dacă Bitcoin ți-ar încerca un bottom de genul ăsta, nu un V, ok? Ar fi pozitiv cu o reacumulare în range-ul ăsta de aici, mai greoaie un pic și apoi bubuiala septembrie-octombrie. Asta ar fi perfecțiunea aici pentru BTC și spre asta înclin momentan, deoarece odată ce Bitcoin a atins 55 MA nu are ieșire atât de rapide imediat. Aici a atins 55 MA, a durat 1, 2, 3, 4 săptămâni, o lună. A durat 1, 2, 3, 4, a 5-a săptămână a fost cea de urcare aici. Ai mai atins 55 EMA-ul aici, aici a durat 1, 2, 3 și apoi ai avut așa. Aici când ai atins 55 EMA-ul? Ai atins săptămâna trecută. Deci ai nevoie de 3-4 săptămâni aici. De asta coincide foarte, foarte frumos cu septembrie, după 10, cam așa ceva. Okay? Doar ce de obicei mai ai grind aici, odată ce pierzi 9-21 EMA, nu mai ai reacții rapide. Okay? Ai reacții în lateral, retestări, mers în lateral până când ieși din regiunea respectivă, cu un pump, okay? Pe care probabil o să-l vedem și de data asta când piața va fi deja săturată de ce face Bitcoin aici, adică urcări, scăderi, nimic, adică absolut nimic față de range-ul ăsta. Ai avut o mică cădere sub regiunea asta și cam atât pentru el. Monthly-ul, ok, atâta timp cât menține 57.000 la monthly, sub 57.000 ar putea fi probleme. Problemele reale ar putea începe cu un monthly sub 47-48.000 unde vine 21 EMA, ok. Dacă te uiți la trecut, problemele reale n-au fost aici când ți-a picat sub 9 EMA. Problemele reale au fost când ți-a închis această candelă. Sau când ți-a retestat week-uri și apoi ți-a închis această candelă pe 21 EMA la 37.000 în aprilie 2022. Și a urmat măcelul aici, ok? Când ne uităm și în trecut, problemele au venit când ți-a testat 21 EMA și ți-a închis pe candela asta și mentai ai avut corecția spre 55 EMA. Același lucru și aici, problemele n-au venit când ai închis sub 9, ci când ai testat 21 EMA a urmat corecția mult mai mare.
Aici n-ai testat încă 21 EMA, nu te-ai bazat încă pe regiunea asta, dar dacă o să o faci, e posibil ca zona asta să fie o zonă de distribuție. Adică dacă faci acumulare aici, în 48-47 de mii, adică mult mai jos și bazezi o candelă în zona de 21 EMA, ok? Aici, pe monthly, și aici vorbim de monthly, atunci te puteți aștepta la o capitulare în 33-35 de mii $35,000 pentru BTC, dar pare că nu suntem în scenariul ăla, cel puțin nu momentan, pentru Bitcoin, ok? Ok, ca recapitulare, Bitcoin probabil va încerca să retesteze perioada următoare, regiunile astea de jos, cel puțin asta ți arată majoritatea indicatorilor. Dacă mă înșel, vom vedea asta prin urcare în primă fază peste 61.6 la daily și apoi 62.663.000. Atunci, da, probabil lucrurile vor arăta mult mai bine și vom crește mult mai rapid decât mă aștept eu, să zicem așa, pe zona asta de lateral pentru BTC. Ok, bun. Altceva aici n-aș zice neapărat pentru Bitcoin, vrem să vedem pe weekly EMA-urile cum arată. La și aici mă refer la 21 și 9. Poți să vezi că ai găsit nouă rejectare din 21 și 9 EMA, adică ai avut o incursiune spre 61.8, unde vine 9 și 21 EMA și n-ai putut avea rejectare de aici. Deci e destul de clar că 61.8, 62.000 reprezintă zona cât de cât relevantă aici, cum a reprezentat și aici, odată ce ai urcat peste zona asta, buf, te-ai dus spre zone mult mai superioare pentru BTC. Deci nu vă așteptați la prea multe până în septembrie de la BTC, probabil ranging, probabil retest în regiunea de jos și cam atât. Acum, dominanța, ok, bine pe cădere Bitcoin, își rea trendul de cădere, un engulfing bearish aici, care ar putea da speranțe pentru altcoinuri. De obicei când vezi asta înseamnă că Bitcoin va pica în continuare, nu? De obicei dacă Bitcoin urcă, am văzut ce s-a întâmplat când Bitcoin a urcat, dominanța up, Bitcoin scade, de cel mai multe ori dacă n-ai un Black Swan, cum a fost cel cu Japonia, ai urcări, dacă nu vezi un Black Swan, ai căderi pe dominanță când Bitcoin scade și de asta te poți aștepta încă la căderi pe Bitcoin, dar altcoin să reziste mai bine, cel puțin asta e teoria momentan. Dacă Bitcoin retestează low-urile, nu te aștepta neapărat că altcoin să-ți facă noi minime, cum poate te aștepta. Nu pare că asta se întâmplă aici, ok? Pare că chiar dacă Bitcoin retestează low-urile, altcoin-urile fie retestează și ele low-urile, fie spun un minim în urcare. Cel puțin asta miroase aici dacă te referi la dominanță, care da. Dominanța, clar că se îndreaptă spre un top. Că va fi aici, că va fi aici, că va fi aici, rămâne de văzut. Dar din nou, teoria mea este aceeași. Să-mi cresc riscul în piață în perioada asta până în septembrie, vreau să-mi cresc riscul în piață, ok? De la risc scăzut la risc un pic mai ridicat, având în vedere că altcoin-urile oricum au venit la zone cât de cât low. Hai vedem și domnișoara, the queen, the queen of crypto, ETH, mai luăm niște apă. Bun. Luăm niște apă și ne uităm. 2658 aici. Bun, atâta timp cât 2868 nu rezistă aici ca suport și rezistență, nici la asta nu poți să faci speranțe. Un fel de 62.000 pentru BTC nu poți să faci speranțe. Momentan ți-a făcut retest în zonele astea superioare, ți-a încercat, am zis că e posibil poate 2800 până în CPI, ți-a testat 2755 și acum rejectează de aici de la 9 și 21 EMA, cum e normal. Okay? Ai avut căderea, știm foarte bine strategia, rejectare și acum rămâne de văzut. Cel mai probabil, la fel ca Bitcoin, va încerca să retesteze măcar 2300 după cum arată aici. Adică nivelul ăsta, pentru a încerca exact ce a făcut Saga, de exemplu, sau DIM sau celelalte. Altcoin-urile sunt un pic înainte, adică mutarea asta pe care am văzut-o aici pe altcoin-uri, am putea vedea acum pe Bitcoin și ETH, adică ceva similar. Batem aici, retest la low, both, ok? Asta ca să înțelegeți la ce mă refer. Bun. Ca să fii bullish aici, același lucru, n-ai volum. Te uiți pe Coinbase, unde e volum? Unde e volum? Uităm imediat și pe ETF-uri. Unde e volum aici pentru ETH? Nu e volum, ok? Nu există volum. De asta am zis, mutarea asta probabil va fi rejectată, pentru că n-ai volum. Asta și vrei să vezi ca să shortezi mutări de genul ăsta. Vrei să vezi pe prima reacție pe volum, bearish, vrei să vezi prima reacție în sus și vrei să o shortezi pe asta, ok? Prima reacție aici, cu un stop loss, desigur, că nu te bagi în 2953 sau regiunea asta de aici, știm foarte bine cei care sunteți pe Patreon, dar nu, mai știți foarte bine
strategia pe care o folosesc de ani de zile. Okay? Bun, asta vrei să vezi. Vrei să vezi volum masiv, nu vrei să vezi volum aici, okay? Nu vrei să vezi volum aici de buy, vrei să vezi o nimica toată și asta te-ar putea duce, pentru că da, asta probabil la un moment dat va retesta low-urile astea de aici, okay? Pentru ETH. Dacă ne mergem pe weekly, putem să observăm aceeași traiectorii la 200 moving average, ai avut bounce, retest de mai multe ori până când a ieșit din range-ul ăsta. Când retestezi de obicei 200-100, mai stai și faci grind în range-ul ăsta o perioadă până când ieși din el. Okay? Clar ți-a spart structura aici, nu va fi ușor. Când îți sparge structuri de genul ăsta, nu va fi ușor să ai gen V-shape direct de aici pentru ETH, ci probabil ai reacumulare pentru a putea vedea asta la un moment dat pentru ETH. ETH încă trend ascendent, a testat doar 200 cum a făcut 66, nimic altceva. Ți-a testat low de bear, low, de fapt high-ul de bear market, range-ul de bear market între 2120 și regiunea de 2003. Okay? Ți-a testat range-ul de low de bear market, de high de bear market și cam atât, nimic fenomenal, dar volumul este îngrijorător în ceea ce privește ETH aici față de alte altcoin-uri care încă stau bine la nivel de volum și le-am analizat un pic mai devreme. Până când nu reiei 55 EMA, până când nu reiei 2871 lateral, reacumulare aici pentru ETH, spor dacă asta vrei să faci. Pentru ETH poate mulți n-au avut suficient ETH, acum e treaba ta să-ți faci din nou reacumulările pentru Ether. Hai să uităm un pic la RSI, care arată cam așa momentan, dă șansă de o divergență bullish, nu, am văzut pe BTC ceva potențial, nu ne-am uitat prea atent, dar vă zic eu că era, dar până când Bitcoin are 62.000 nu putem vedea neapărat o divergență bullish reală. RSI-ul pe weekly un pic predispus la ceva urcări de aici. Dacă ar fi ceva, de asta nu s-a de bearish pe altcoin-uri cu cât sunt pe Bitcoin, deoarece dacă ar fi ceva aici la ce ne-am legat, să zicem la ETH, ar fi faptul că avem pe ETH și ETF, avem acest gap lăsat pe acest iShares. Avem acest gap în 22 care cel mai probabil va fi închis. Asta ar însemna că da, Ethereum mai devreme sau mai târziu se va tranzacționa spre 3000 aici pentru a putea închide gap-ul ăsta. Când nu știm, dar dacă te uiți aici, volumul a crescut aici în august pe 8 și apoi nu mai e aici, nu mai e același volum. Pare că interesul e doar pe cădere aici pentru ETH din partea instituțională. Și cam atât. Și ne uităm imediat și la flow-urile de ETF, că și astea au cât de cât relevanța lor. Dar din nou, aceeași mutare ai putea să o vezi dacă te referi și la iShares cu dublu subsol aici și apoi mutarea reală pe care am putea să o vedem aici în regiunea asta de 3000. De asta zic că da, e probabil de cumpărat dacă retestează Ethereum 2200, 2100, 2000. E din nou de cumpărat, deoarece probabil din nou va rezista regiunea respectivă pentru a putea vedea un bounce. La fel și pe BTC, dacă retestează 50, 51. Zone și de trading și de ce vrei tu să zici. Bun. Mai mult pe să văd dacă e ceva care am ratat, nu cred. Apple ceva. Apple moves ahead with tabletop robot. Push. Ce este tabletop robot? Că n-am fost atent pe el, dar îmi pare interesant. Bun. Mergem mai departe. Are Rastani un clip bun despre volumul pe BTC. Da. Nu m-am uitat la el, dar pot să înțeleg ce zice. Chestia pe care am mai zis-o și noi. Nu știu dacă e același lucru sau nu, că nu m-am uitat la video, dar volumul pe BTC nu mai e atât de mare pe spot pentru că e pe ETF-uri, nu? Sau se fură pe CBDC, se fură pe acest ETF de la BlackRock, pe futures, pe toate cele și de asta poate nu mai e de mare, nu? Răspund, dar hai să ne uităm un pic hai să ne uităm un pic aici pe Bitcoin înapoi și să ne uităm un pic pe futures, pe CME 59.000 325, putem să observăm că da, s-a închis gap-ul și uite, putem să-l observăm aici și vorbeam de el. Și de asta vorbeam că da, probabil Bitcoin va testa regiunea asta de aici, de 62.7, 62.8. A testat-o, ți-a închis gap-ul, ți-a găsit rejectarea.
ăla e. De asta și ETH cred că se va tranziționa în 3000, pentru că are închis gap-ul ăla de acolo, dar în primă fază cred că vom vedea 2200-2300 înainte de 3000 pentru ETH, după cum arată aici, ok? Dar nu, gap-ul ți s-a închis. Acum, întrebarea e când va retesta cel mai probabil nivelul ăsta de aici și care va fi reacția pentru nivelul ăsta de aici pentru BTC. În 4 ore, un pic îți încearcă un bounce aici pe futures, dar nimic fenomenal aici pentru BTC. Bun, asta e ETH BTC. ETH BTC 0049 pentru ETH BTC. Mergem pe un daily. Bun, ETH BTC dă aici un semne de viață, în sfârșit de semne de viață. Ai avut aici niște volume undeva în mai care nu s-au ținut. Aici ai avut deja un exit mare, aici cineva s-a panicat masiv în zona asta, ceea ce ar putea fi bullish, având în vedere panica masivă care a fost aici în zona asta, dar arată binișor. De asta zic, uitându-mă la Bitcoin, da, Bitcoin bearish, altcoin-urile clar că vor merge după Bitcoin și vor fi trase după Bitcoin, dar nu atât de rău. Nu atât de rău. Nici ETH, nici altcoin nu pare că s-a derele în momentul de față. Daily îți dă speranțe aici. Vrei să ține daily peste 0045 pentru a testa din nou 049. Pare că da. Ia să ne uităm pe un RSI. Da, RSI arată bine. Predispus la urcări. Pare că ETH BTC va performa cât de cât decent în următoarea perioadă, după cum arată RSI, dar și stocasticul aici, care încă mai are până în zona superioară, dar și MACD-ul care ți-a făcut cross din zona asta, cred că cea mai low ever în viață, nu. Ai mai avut aici în septembrie 2022, ține cont, ai mai avut aici în iunie 2022, care au fost zone de panică masive, ianuarie 2022, și am mai avut mai 2021 pe panica respectivă. Deci da, cred că se ridică. Cred că se ridică aici. Toți ochii pe ETH BTC în următoarea perioadă. Măcar pe următoarele 2 săptămâni ar putea vedea o creștere. MACD-ul încă îți arată că selling pressure încă e acolo. Similar cu ce ai văzut în regiunile astea. Totuși îți spune minimă în urcare aici. Vedem dacă îți încearcă un bounce. Asta n-a mai fost la pozitiv din septembrie 2022. De fapt din august 2022. De 2 ani. De 2 ani am mai fost în zona asta gen pozitiv, nu mă refer la verde pe MACD, ci în zona superioară MACD, adică peste nivelul ăsta de aici, muntanii la negativ, ok? Da, cred că da. Durerea pe piață ce ar fi aici? Ar fi ca Bitcoin să nu performeze în perioada viitoare, să mai retesteze low-urile, ETH să performeze de capul lui singur. Asta ar fi o durere, doar ce mulți și-au trecut banii din ETH și în alte monede. Și ar fi o durere ca ETH să performeze singur și cred că la un dat o va face. Când vedem. Momentan încă nu dă rezultate. Încă nu dă, dar pare că ochii ar putea fi țintuiți aici pe ETH BTC, măcar pe un bounce în range-ul ăsta superioare de aici. Volumele din trecut încă n-au ieșit atât de mult. Aici a fost panica asta, care a fost o panică cât de cât bună pentru ETH BTC. Bun, USDT.D și USDT.D 5.6, ne uităm și pe influrile de pe ETF imediat. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă n-ați făcut-o deja. Găsiți aici toate linkurile necesare, aveți tot aici. Da, în descriere de la danielță.ro, de la XFi, care este sponsorul canalului, de la NordVPN, Bybit, Binance, Ledger, Trezor, tot le găsiți aici și Instagram, Twitter, toate cele le găsiți aici și mergem imediat și pe Twitter să ne uităm ce a zis Trump cu Elon Musk. 5.6 aici pentru UST.D, găsește un suport înspăimântător un pic aici peste 5.5, care nu ne place cei drept, o panică mare aici în 6 peste 6, nu ne place ca asta să mențină nivelul ăsta de aici, ci am vrea să pice sub nivelul de 5.5 și apoi 5 pentru a putea retesta low-urile de aici. Weekly probabil ne va arăta, da, weekly-ul neutru cât de cât aici, neutru. Vrei să vezi închidere sub 5.48 ca să-ți faci speranțe? Pare că ar mai putea avea o tentativă, după cum arată aici suportul ăsta, o tentativă în 6. De asta zic că Bitcoin ar putea retesta low-urile și abia apoi poate de aici ai putea vedea asta pentru UST.D. Da, arată un pic că ar vrea. N-are rost să ne uităm pe așa ceva la RSI toate cele, dar dacă te-ai uitat aici că și RSI-ul cam același lucru. Similar îți arată cu un cross probabil care va fi invalidat aici
pe MACD și ceva urcări în regiunea asta, poate cu un dublu top și de-abia apoi corecția, care ar fi reprezentat desigur ar fi reprezentat de un dublu subsol pe BTC. ETH down. ETH down, dacă ne uităm la ETH down. Da, ETH down scoate colții aici după ce a avut o cădere masivă. Asta e inversul. Dacă ăsta arată bine și pare că ți încearcă aici o formațiune de bottom, ETH arată rău, știi? Și ne arată același lucru, că probabil va urma un retest la low-uri. Până și ăsta îți arată același lucru aici de la ETH și ETH down, care pare cât de cât bullish aici în regiunea asta. Bun, am făcut cam tot de pe cripto, a zice momentan. Hai să mergem acum un pic pe partea de stonks, pentru cum arată și bursa aici, roșie, pe companiile de tech. Dacă ne uităm, VIX-ul s-a întors, vezi? S-a întors, unde e panica cu recesiunea? S-a întors în range, nimic, ai avut aici o mică panică și atât, nimic. Ăsta că ar fi din nou peste 29, atunci ne-am putea gândi realist la o posibilă recesiune, dar momentan pare că nu. Tesla 200 oscilează în range-urile astea, nu știe ce vrea de la viață. Targetul superior l-a atins, când era de pe aici l-a atins, am luat 150, regiunea asta pe Tesla, v-am zis și vouă, am zis și pe Patreon, am zis și peste tot. A mers în range-ul ăsta, n-am văzut doar ce nu e poziție de swing, dar v-am zis că aici se apropie de rezistență. Încă binișor, dar până când nu văd Tesla înapoi peste 260 la weekly, încă poate fi o distribuție macro aici, cu toate că minimul care. Acum, dacă e distribuție, unde îți dai seama și unde ai vrea, poate să vrei să încerci să shortezi așa ceva, sub 182 la nivel de weekly sau un daily sau ce vrei tu aici, ok, dar din nou nu e sfat financiar ca să se înțeleagă. Sub range-ul ăsta poți să te gândești la ceva short-uri și probabil ar arăta ceva de genul ăsta, îți pică regiunea asta, ți-o retestează și undeva pe aici pentru nivelul de 130 pentru Tesla, dar cam așa ceva, bearish un pic aici. BABA, bottom probabil anul ăsta pentru BABA, probabil va face surprize plăcute anul viitor. Range-ul de acumulare este același pentru BABA, îmi place range-ul ăsta, între 79 și 58 aici pentru BABA. Coin, redresare mai bună decât Bitcoin sau în tandem cu Bitcoin, dacă e să o luăm așa, în tandem cu Bitcoin. Acum, ce n-ai vrea să vezi pentru coin? N-ai vrea să vezi tranzacțiunea sub 161, m-ar mai interesa coin de-abia 116 până în regiunea de 70 aici. Până atunci nu mă interesează coin. Bun. Ce mai vedem pe aici? Nasdaq-ul trece pe roșu după ce a fost un pic pe verde. Nimic fenomenal de la Nasdaq. Cred că la fel pe Bitcoin ar putea încerca retestări la low-uri. Nu neapărat regiunea de 17.400 cât 17.800 aici. Pentru a încerca o confirmare de bottom și apoi în septembrie-octombrie să facă din nou all-time high în octombrie. Adică ceva de genul ăsta o văd. Asta ar cam fi teoria. Ar mai fi o teorie că poate să mai face un nou minim un pic sub regiunea asta, dar nu sub 17.000, adică poate spre 17.000 și de-abia apoi să facă bounce-ul spre all-time high, dar ulterior cam asta văd de la bursă. Văd octombrie din nou mergând spre all-time high, cu posibil retest, da, posibil retest aici. Deoarece piața de obicei face asta după o cădere de genul ăsta, să face un bounce tehnic, retestare aici pentru a vedea dacă există buyer suficient. Și apoi dacă există, vedem all-time high și încă țin faptul că bursa încă e bullish aici, atât timp cât menține nivelul de 17.000. Sub 17.000 putem vorbi de doom and gloom, de ce vreți voi, de Kiyosaki, de facem icoane, pupăm icoane, ce vreți voi. Dar până atunci n-are rost. Iranul mai atacă sau nu mai atacă? Ce face? World Health Organization advice says few mpox cases recorded outside Africa. Poate asta am eu, dar nu mai interge de o săptămână. Deci asta e mpox, adică ceva, un fel de varicelă, ceva, nu știu. Bun. We are done, it must be contained, baby. Bun. Monkeypox. N-am cum să am așa ceva. Nu știu ce este mpox. Bun. Bun, nu cred că e la fel ca COVID, destul de clar. Nu cred că e aceeași durere ca COVID, adică aceeași tranziție a virusului ca COVID.
din Africa a plecat. Nu cred. COVID-ul era destul de diferit. Da, nu cred. Nu cred, dar pare că sunt câteva în afară. Asta înseamnă că s-ar putea transmite. World Health Organization declares Mpox International Emergency. Bă, ești nebun? Cum au reacționat piețele? Cred că poate de asta. Poate de asta. Cum se transmite asta? Se transmite prin aer sau se transmite sexual sau cum se transmite? Că nu știm neapărat transmisia reală aici pentru Mpox. Da, nu cred că e același. Nu cred. Nu cred că e același. Nu cred că are același efect. Bun. Eu am corona, posibil și eu. Posibil și eu. Nu m-am testat, probabil o să mă testez un pic mai târziu dacă mai am ceva pe în casă pe aici, dar na. Corona, necorona, acum cine mai contează, cine mai zice. USA a trimis nave de război în Cipru. Bun, ce virus? Monkeypox, așa zice, că e epidemie de monkeypox, din ce am citit că se transmite sexual, deci nu știu, adică cum e epidemia dacă... da, nu știu ce să zic, poate s-a făcut virusul în alte forme, se transmite altfel acum. Ci că USA se antrenează cu armata în Cipru. Pentru ce? Atacă Iranul până la urmă? Toată lumea stă, hai mă când atacă Iranul, că nu prea are că nu mai atacă, acum că să înțeleg la un deal acolo ceva, nu știm exact. Hai înapoi pe bursă, Palantir. Bun, prietena mea este doctor și mi-a zis că se transmite între persoanele de același sex. Da, deci, na. Acum îți dai seama că nu e mare transmitere dacă ar fi așa, nu? Dacă ar fi doar în persoane de același sex, deci cam scăpat în mare parte. Deci, na, a evoluat de la stadiul ăla sau cum? A evoluat de la stadiul de transmitere sexuală la transmitere pe aer? Nu, atunci nu e mare lucru. Bun. Palantir. Bun, Palantir îmi place. Palantir îmi place aici. Palantir îmi place. Deci regiunea de 37-96, asta încă n-a atins targetul din zona asta. De aici, 37-7, bine, îmi place Palantir cum arată. Bun, UK 100, Microsoft pe verde, S&P-ul pe verde în continuare, deci n-a avut niciun impact. Că nu mi se pare același lucru la COVID. Că au declarat ei emergency worldwide, da, dar dacă nu suntem persoane, dacă nu avem interacțiuni, să zicem, cu persoane de același sex la nivelul ăla, greu. Plus dacă ai, să zicem, poți să folosești și tu contracepție, nu? Presupun. Deci, nu mi se pare apă de ploaie, pistole. Bun. 5446. Atâta timp când nu evoluează. Adică dacă evoluează cu un virus cu transmitere prin aer, atunci we are fucked, știi? Adică nu mai e nimic de făcut. Bun. Mai departe. Bun. Este între Turcia și Grecia. Este problema între Turcia și Grecia? Se ceartă Turcia și Grecia acum sau... Dacă piața va ajunge la 10 trilioane market cap, este inclusă și produsele derivate. Da, corect. Dar mereu au fost. De asta leverage-ul e problemă încă pe cripto. Daniel, când spui distribuție și că e bearish, te referi la faptul că se vinde pe o perioadă... Da. Distribuția se face pe o perioadă mai îndelugată în care orice bounce este vândut, orice ai bounce, vindere, n-ai volum, iar vinde, vreodată când urcă prețul vinde. Și de asta poți să faci ca și pentru Bitcoin o distribuție, și pentru Tesla, și pentru altele. Dar până când nu-ți pică anumit nivel, nu poți să zici, mamă, e distribuție, știi? 100%. Poți să te gândești că ar putea fi un scenariu de distribuție, cum am avut pe Bitcoin, nu știu, pe când a testat 70.000, ai avut vânzare. Și apoi ai testat 48, ceea ce distribuție s-a cam confirmat un pic până nivelul ăla, de acolo. Acum întrebarea e, din distribuție te reduci în reacumulare? Se întâmplă, vezi cazul 2021 pentru BTC care a fost cât de cât similar. Bun, S&P-ul încă bine, chiar mai bine decât Nasdaq. S&P-ul weekly-ul peste 5482 ar putea fi bun.
Bun. Turcia și Grecia, am mai văzut-o pe asta. Ce avem aici pe cădere? Nasdaq un pic pe cădere, am văzut VIX un pic pe cădere. NIO aici, da, probabil bată anul ăsta. Dar în regiunea asta m-ar mai interesa 2.5-2.10 pentru NIO și nimic altceva. Nu știu neapărat dacă ține acest dublu subsol sau încercare de dublu subsol. Nu pare. Nu pare. Dacă ține aici cu un bounce un pic mai mare. Bun, altceva, Forex. DXY-ul e o reacție pe care te-ai fi așteptat să o aibă DXY-ul, nu? De la faptul că inflația este sub control, o reacție pozitivă pentru DXY, sau negativă pentru DXY, dar pare că găsește un bounce de aici micuț. Ce mai face JPY-ul? A revenit carry trade înapoi? Nu, ce să vezi, DXY a făcut bounce, nu? Să zicem așa, a făcut crash, nu bounce, totuși JPY-USD, ne. Banca Japoniei a calmat spiritele, chiar bearish, pare că se va întoarce aici, în nivelul ăsta, deci asta bine pentru carry trade-ul ăla despre care am mai discutat data trecută, bine, USD JPY, urcare, arată bine USD JPY, probabil se va întoarce aici, în 150, probabil 150 înapoi pentru USD JPY. Comoditățile și ne întoarcem la analize, ce ați lăsat pe super chat-uri, deja o oră și 58 de minute, gazul natural, o mică urcare aici pentru gazul natural și aurul, ne uităm media că a avut urcări, weekly peste 2-3 ar putea fi pozitiv pentru gazul natural, with, da, aici un mic bounce, dar nu cred că și-a atins încă bottom-ul, că ai mai putea să vezi regiunea asta de aici până la final de an, dar cred că da, 2024-2025 bottom, ceea ce ar însemna că da, o recesiune ar putea veni la un moment dat în timp. Orange Juice într-un bull market epic după 70 de ani sau 60, ați auzit bine, cred că va face din nou all-time high, deci nu pot să fiu bearish până când nu pică sub 406 aici. Crude oil în cădere, inflația ok, atâta timp când nu e destabilizare mare în Orientul Mijlociu, acolo nu e mare lucru aici pe petrol, momentan încă destul de stabil. Dacă atacă Iranul, vedem atunci cu Israel, cu o amploare mai mare a conflictului, poate am putea vedea un bounce mai mare de la petrol, poate atunci. Altceva, da, am zis că mai mergem pe metale și apoi ne întoarcem la ale noastre, la criptomonede. Bun, hai vedem aurul. Aurul real, da. Triplu top sau cum putem să-l numim pe ăsta de aici, pe aur? Hop. N-a făcut all-time high. All-time high-ul era nivelul de 2483. Din nou ți-a rejectat de aici. Totuși bine, dar totuși cu selleri. Asta nu înseamnă că e pregătit neapărat să spargă all-time high. Posibil să mai facă o reacumulare aici. Ulterior cred că da. Arată bine. Arată bine pentru a sparge all-time high-ul, nu știu, o lună, două, rămâne de văzut. Arată bine aici aurul, în continuare. RSI-ul încă predispus la zone superioare, adică all-time high cu un RSI aici, cu o divergență bearish, dar abia apoi poți să te gândești la rect. Pentru ăsta deja are o mică divergență bearish aici, dar nu e nimic fenomenal. Dacă te uiți la MAG și la stocastic, același lucru, MACD-ul, recross aproape, bullish pe aur. E bullish pe aur pe termen median, pe termen scurt probabil va încerca din nou un chop aici, în range-ul ăsta pe aur. Bun, hai să ne întoarcem la cripto. Rapid. Vedem aici ce super chat-uri au fost, le luăm de la început. Nu cred că mi l-a scris nimeni, o să mă uit eu imediat, dar nu cred. Ne uităm. Bun. Hai să ne uităm la care a fost primul super chat. Nu mai ce nimic de e-gold. Exact. Hai să ne uităm pe e-gold. E-gold. EGLD-USD. Imediat ne uităm pe e-gold. Bun. E-gold. 27. Încă în zona de low. Am făcut un update ieri pe Patreon, probabil va retesta low
probabil va retesta regiunea asta. Ai avut o zonă de capitulare. Vedem aici dacă mai e un volum mare sau nu. Dacă ar veni cu un volum mic aici, adică un volum mic de sell, în nivelul de 20, 22 încă o dată, și am vedea bounce și apoi volum, da, putem confirma un bottom aici pentru e-gold. Dar momentan încă probabil retest în low. Și vedem ce se întâmplă aici. Probabil retest încă o dată în regiunea asta de 20-22 și vedem ce se întâmplă atunci. Dacă pierde 20, următorul target este 12 pentru e-gold aici și atunci vise umede pentru domnul Sima, care zic să duce în 10, adică nivelul ăsta de aici, ok? Nu zice că 10 e neapărat o zonă de suport, dacă pică, să zicem range-ul ăsta, dacă pică 12, ai putea vedea chiar 6,5, ăsta ar putea fi un nivel de suport real, nu neapărat 10. 10 e așa mai mult de psihologie, dar real ar putea fi 6 în caz că pică nivelul ăsta. Dar momentan îi dăm speranțe aici pentru e-gold. Vedem ce se întâmplă când retestează low-ul ăsta. Încă consider că nu testează neapărat 10. Worst case probabil vom vedea 14, 15 aici pentru e-gold, în caz că vedem un dump mai mare pe BTC. Okay. Vedem cum arată weekly-ul. Bottom-urile niciodată nu sunt ușoare, asta ca să înțelegeți cum merg piețele de obicei. Nici ăsta nu pare un bottom ușor aici pentru e-gold. Minim în urcare, minim în scădere aici, divergență bullish posibilă aici pentru e-gold, dar confirmarea ei se va juca doar peste 32, adică nu vă imaginați că sub 32 s-ar putea juca așa ceva. Okay. 32, apoi vreau să ce se întâmplă în 38, dar peste 32 ar putea confirma aici o tentativă de bottom reală ăsta, ok? Unde ne aflăm pe Wall Street? Circit a mai răspuns, Bitcoin în zona de hope, poate un pic mai sus, altcoinurile, facem abstracție de Solana și ETH și poate încă câteva în regiunea de jos de, cum îi zice, ia să ne uităm aici pe ea, de depresie. Din punctul meu de vedere, asta este anger și suntem în zona asta între anger și depression. Mai mult în depression, în regiunea asta de aici de jos pentru altcoinuri. Okay. Și asta nu se ușoară niciodată. Adică bottom-urile astea îți înseamnă că nu o să ți le facă ușoare, cum nu ți le-a făcut nici în trecut ușoare bottom-urile. Nici data asta, nici topurile nu sunt ușoare. Dacă te referi aici la e-gold, cum a făcut topul ăsta de aici, ai fi zis gata, top vând și apoi a făcut asta și apoi ai zis gata, mergem la 1000. Pe urmă ți-a făcut asta, nici bottom-urile nu sunt ușoare, după ce ți-a făcut asta ziceai gata, mergem în sus, pamă, ți-a făcut asta, pe urmă ai zis gata, după ce ai urcat în 38, ăsta este bottom-ul de aici și apoi ți-a făcut un din nou minim la low și acum zici același lucru, poate dacă merge aici iară se retestează la low sau poate un pic mai jos, adică subsolurile nu sunt ușoare și nici nu trebuie să fie ușoare, ok? Pentru piețe. Doar ce vrei cât mai puțin participanți aici care să-ți ia regiunile astea. Vrei mai mult să-ți intre aici, în zonele superioare. Și noi suntem în depresie anyway. Bun. I like depression, zicea Angelito, și mie îmi place zona de depresie din piețe. Zona de depression, anger. Frumoase zone, ok? Frumoase zone de acumulare. Ești atât de bun și spui lucrurile pe nume încât mi-e teamă să nu pățești ceva. Maclav, zice Victor Toma, nu mă consider atât de bun, mă consider o persoană care stă foarte, foarte multe ore pe grafice, pe știri, pe evenimente, pe analize, pe tot ce ține de macroeconomie, tot de când mă interesez până când mă culc, cu asta respir în mare parte și de aici vine și pasiunea oricum pe care o am, dar și informația mai calitativă. Acum, dacă pățesc eu ceva sau nu, dacă vrea cineva să-mi facă rău, poate să o facă indiferent de ce aș face eu. Adică indiferent de ce eu aș face, tot o să se întâmple. Și nu pot să merg pe principiu că pot să trăiesc în frică. Aia e viața, o trăim, facem lucrurile bune, cum le consider eu bune, ok, și mai departe sunt lucruri pe care nu le putem controla de multe ori. De asta sunteți voi aici, nu? Să vedeți ce se întâmplă dacă Daniel Niță dispare subit. Bun, mai departe. Bun, începe meciul la 21, Real de Madrid, Atalanta. Da, bun.
Mai un pic. Când pleacă piața, Jeff Bezos se limitează când mă vede. Când pleacă piața, Jeff Bezos se intimidează când mă vede. Da, Itro. Ursul pe Valea Prahovei. Bun, mergem mai departe, mai avem aici. Deci gold cam asta. Eritez la low, posibil să țină. Am luat deja pachet aici în 22.8, parcă ultimul buy. Cam atât pe el, dar din nou posibil batăm aici mai devreme sau mai târziu. Mai devreme sau mai târziu posibil batăm aici pentru Igor. Mai departe, Alexandru Doboș, welcome to Moon Baby. Ionuț Alexandru, mersi pentru super chat de 20 de lire. Saltare, mersi. Aici ți-am postat și un like. Saltare Daniel, pentru viitor crezi că este mai bine un swap între SEI și SUI? Din SEI să trec în SUI. Păi am zis că mie îmi place mai mult SUI, nu am SEI, după cum ai observat. Acum dacă ne uităm și la SUI, ne-am uitat la SEI, ne-am uitat la SUI un pic mai devreme, hai să uităm și la SEI. Ambele, să zicem, au cât de cât relevanță, dar nu cred că ambele vor câștiga. Dacă ne uităm aici, clar SUI un pic mai bine, nu? Decât SEI în ceea ce privește bounce-ul. SEI a făcut bounce în regiunea asta. Fondurile au venit în SUI, nu în SEI. Deci da, dar cred că și ăsta va avea o reacție din zona asta de aici. Între 0.23 și 0.16 deja ai avut o reacție de aici. Posibil să testezi lower, e posibil poate chiar mai jos, dar ulterior probabil va avea o reacție. Mie personal îmi place mai mult SUI. Acum nu știu neapărat că aș face un shift aici, aș vrea să văd la asta o urcare sau să-mi scad prețul mediu, sau dacă trec aici și am prețul mediu spre zona aia în SUI, mă interesează SUI mai departe și nu mai mă uit la SEI, adică mă concentrez pe SUI. Okay. Dar și ăsta pare că va încerca retest la low. Mergem mai departe. Silicon Valley, mersi pentru 20 de euro, cred că sunt, mersi. Hai Daniel, de drumul la pai pe Teta, hai să ne uităm pe vedem ce mai face Teta. Teta poate dau drumul din nou la acumulare pe Teta, aici, mai ales dacă pică înapoi sub 1. Numai dacă pică înapoi sub 1 și stă acolo, atunci voi mai da drumul la acumulare pe Teta. Pare că are șanse după cum arată trendul aici pe Teta, care nu arată fenomenal până când nu-ți rea măcar nivelul de 1.4, 1.5, nu mai zic de 1.6. Încă nu arată încă spre nivelul ăla. Ai avut zona de bat, mai avut prima urcare, te întorci din nou în regiunea asta de aici. Cel mai frumos ar fi să menții 90-95 de cenți pe zona asta de acumulare pentru ca ulterior să vedem 5 plus aici pentru Teta când piața își revine. Dacă mai pică sub 1, mai dau drumul la acumulare pe Teta zilnic, dacă nu și mențin poziția pe care o am. Bullish peste 1.6, 1.7, 1.5, nivelurile astea de aici pentru Teta. A ținut un pic mai bine, dar nici Teta n-a spart gura târgului aici. Vreau să văd de RSI-ul ce zice. Mic bounce, da, spre zona de low, dar ai putea să vezi ceva de genul ăsta de la Teta aici. Bun, mai departe. Ce mai vedem aici? Ce mai vedem aici? Teta am zis, rămâne primul target de sell pe Teta în jur de 5? Da. Poate îl scad la un 3-4. Rămâne de văzut, dacă se întoarce în 3-4, probabil iau o decizie acolo. Ați făcut recomandate, like. Îmi place, are și supply limitat, ceea ce asta mă atrage, plus că se poziționa bine pe zona de AI și date. Ce părere de FED pentru viitor? Unde putem vedea? FED face același lucru pe care l-a făcut și în trecut. Tras la Indigo momentan. Nu cred că și-a spus ultimul cuvânt în ceea ce privește urcările de piață, dar nu face nimic altceva decât să-ți repete istoria asta, pe căderi. Mai mult asta de aici, din stânga. 0.86, care ar fi o zonă realistă? 52 de cenți, unde am și prețul mediu momentan pentru fetch. Va interesa sub 52? Da. Sub 52 mă va interesa, până în 17 voi fi cumpărător. Dacă cel mai negru scenariu ar fi să ducă până în 17 cenți, minus 94%.
A făcut aici minus 95. Dacă ar repeta scenariul 2021-2022 ar fi regiunea de 17 cenți, dar asta ar fi o zonă realistă bună pentru fetch. Cred că da, cred că va mai face all-time high. Structura încă este bună pentru fetch, dacă observi aici, long term, ceea ce este bine. Acum întrebarea e dacă va veni chiar atât de jos de data asta până când va încerca în 2025 un all-time high sau se va opri aici în nivelul ăsta, va încerca o reacumulare și măcar va încerca 2 dolari plus aici pentru fetch. Eu aș zice că e posibil să testeze 50, să țină suportul ăsta de aici și apoi să retestăm măcar high-urile și vedem atunci. Pentru el daily în continuare supresiune. În continuare supresiune aici până când nu reia 1, măcar zona asta de aici ar fi 1-2. Măcar 1-2 să reia ca suport, ca să putem vorbi de orice. Până atunci încă e poarta deschisă, de-a vedea range-ul până în 50 de cenți, unde probabil o să mai adaug încă o dată. Double down, doar ce n-am suficient fetch cât aș vrea să am. Ok. RSI nici el nu e atât de bine poziționat. MACD m-ar interesa mai mult. MACD parcă da aici o speranță, având în vedere faptul că îți face un cross din zona de jos. Asta e pe daily. Vreau să văd weekly-ul. Da, weekly-ul îți arată că e zona de reacumulare macro aici. Fie 80, depinde cât de agresiv vrei să fii. Fie 50, pare că îți arată că asta au fost cele mai bune zone de reacumulare pentru fetch. În zonele astea de jos pe stocastic, ceea ce e bine. RSI-ul îți arată că poate ai mai avea un pic aici de spațiu de manevră, dar nu trebuie atins neapărat. Depinde cât de agresiv vrei să fii. A zice că și 0.86 ar putea fi realist dacă ai un plan și ai un DCA până în zonele alea reliefate de mine mai devreme. MACD-ul încă nu s-a redresat, dar ai o primă candelă după vreo 2 în care sellerii au fost foarte, foarte agresivi. Ai una în care a făcut bounce. Avem EMA-urile. 200 moving average a fost testată de obicei aici și chiar sub. A fost testată aici, a urcat peste, a urcat aici, nu putem vedea deoarece prea nou. Ai testat 100 EMA, zonă de reacumulare, te-ai dus mai jos, 100 EMA, bounce. Depinde în ce scenariu ești, dacă ești scenariu de bear market grav, atunci da, probabil nu e o idee bună să acumulezi prea mult sub 100 EMA linie albastră. Dacă nu ești în scenariu de bear market grav, cum nu ai tendința momentan, pare că orice sub 100 EMA face sens de reacumulare. Pentru a putea măcar testa high-urile, poate chiar all-time high la un moment dat în timp, în care te poți redresa dacă vine în regiunea asta de aici, ok? Pentru fetch. Deci fetch, da, încă aș mai putea fi deschis la ideea că ar putea testa 200 moving average, dar aici ar fi oportunitate. Hai să vedem din bottom-ul ăsta atins aici până în topul ăsta, unde vine regiunea 78.6, vine aici în 79, deci n-ar fi atât de rău dacă vrei să fii un pic mai agresiv regiunea asta și apoi 88.6 care vine în 0.43. De obicei algoritmele testează regiunea asta, de obicei. Bun. Brun. Altceva? Ce mai avem aici? Am făcut și FCI. Începe și meciul în 10 minute. Un sfat referitor la ref în transfer în render MP3 Sylvania. Am răspuns la asta, Ramona, bate-i la cap. Au suport acolo. Vezi ce s-a întâmplat. Poate o chestie... Eu când am folosit Sylvania n-am avut nicio problemă. Când am folosit, n-am o problemă de genul ăsta. Poate ceva undeva e blocat. Păi și ce ți-au zis când ai sunat? Asta e întrebarea. Salut, părere Quant, FED și Comp poate afecta Trump dacă este președinte Quant. Ce? Salutare, părere Quant, FED și Comp poate afecta Trump dacă este președinte Quant? Păi afecteze Quant dacă este președinte Trump? Nu știu dacă are relevanță. Poate afecta toată piața de cripte bullish dacă este Trump. Dacă nu, vedem ce atitudine are Kamala. Dar hai să vedem QNT. QNT-ul mi se pare simplu ca grafic. Simplu. Dacă vrei un plan pe QNT, dacă eu aș fi holder de QNT, planul pentru mine ar fi simplist. Sub regiunea de 95 până în range low de 48.50 aș face acumulare. Aș face acumulare aici pentru QNT. Okay. În range-ul ăsta, desigur cât mai aproape dacă s-ar putea de regiunea asta de low pe care ai atins-o aici cu un wick,
pentru ca ulterior să vezi asta. Și cred că da, cred că aici ulterior Q&A-ul va avea o reacție înapoi peste 100, poate chiar 150, poate chiar spre zona asta de high, dar nu cred că e momentan, cred că poate să dureze câteva luni aici de zona de reacumulare. Asta ar fi planul meu. Aici, nu știu, m-ar interesa acumulare și atât. Aici ceva buyer, dar și sellere aici, ceea ce nu este grozav, plus regiunea asta de aici, dar pare că sellerii s-au mai domolit un pic. Îmi pare că sellerii s-au mai domolit. RSI-ul nu ne zice mare lucru. Îmi pare că e o regiune pe care n-ai mai văzut-o din iunie 2022. Deci o regiune cât de cât decentă pentru încercarea acumulării din punctul meu de vedere pentru mine. Bun, dar simplist. Acum se va întoarce asta spre zona de rău? Da, după cum pare că va încerca, la fel ca celelalte, să retesteze week-urile astea. Și apoi probabil dublu subsol și asta. Lăsăm așa, îl mai analizăm în câteva săptămâni cel mai probabil. Bun, Ion Țiriac a venit aici puternic, că e doar Ion Țiriac, îți dai seama, cu un 25 de ron. Ce ai spune dacă ai șterge 20% din tokeni, numai alți în BNB pentru 2 săptămâni ca să farmezi NOT? Și apoi să recumpăr NOT? Poți farmezi NOT? Acum nu știu dacă poți farmezi NOT, ci cred că te referi la celălalt, cum îi zice mă, la ton, nu? Cred că la ton. Și apoi să recuperezi respectivii token. Ion Țiriac, s-au mai încercat. Știi care e problema? Știi care ar putea fi problema? La ce poți să încerci tu aici? Să se întâmple așa. Muți din toți tokenii pe care îi ai în BNB și BNB să corecteze. Și apoi tokenii tăi să nu se corecteze la fel. Okay? Adică aia ar fi problema. Cu toate că BNB depinde ce token ai. BNB-ul stă mai stabil decât poate alți tokeni, dar aia ar fi problema, știi? Nu să iei BNB la 523 cu tokenii aia, pe urmă BNB-ul să cadă 10% și tokenii tăi să cadă 8% și atunci e o cădere, știi? Și aia 2% pe care ei să nu-i faci, pe care îi pierzi, să nu-i faci din ton, ok? Din moneda aia. Deci, se pot face manevre de genul ăsta, dar ăsta e riscul. Ăsta e riscul. Acum BNB e mai strong, depinde de ce monede ai, știi? Nu știu dacă l-ai zis aici, l-ai enumerat? Nu l-ai enumerat. Numai alți. Stau mai bine. BNB-ul stă mai bine decât alți în general, nu? Dacă te uiți la volatilitate. Poți să cumperi chiar mai mulți tokeni înapoi. Nu? Se poate întâmpla și asta, că BNB, uite, 0.21 față de alți tokeni care sunt în cădere. Deci, Acum airdrop-ul cât de mare e? Că și asta e întrebarea. Merită oare să faci asta? Deci sunt întrebări și întrebări. Dar BNB-ul clar stă mai bine decât majoritatea tokenilor de pe piață. Te poți uita pe Bubbles, aici să vezi ce căderi sunt pe celelalte alțuri față de BNB. Okay? Acum dacă tu vinzi TIA și TIA îți face plus 20%, și BNB-ul face minus 1 sau minus 0,5, da, atunci ești în scenariu în care ce facem, domnule, că nu mai putem cumpăra înapoi tokenul respectiv. Ăsta e riscul pe care îl ai și trebuie să ți-l asumi. Riscul primul și apoi dacă faci sau nu mutarea respectivă. Bun. Mai departe. Deci ăsta a fost ultimul. N-am văzut niciun super chat pe Xportal. Poate l-am ratat eu, poate nu, dar nu cred. Nu cred. Asta înseamnă că mai putem analiza niște criptomonezi. Ce am mai putea analiza? Ia lăsați pe chat. Ce am mai putea analiza aici? Ton. Hai să ne uităm la ton. Nu? Dacă tot ton și Solana. Ton ăsta. Bine, domnule. Bine, uite aici era o oportunitate în 4.8, bine. Dar n-am fost pe fază pe el. Bine, ăsta probabil reacumulează atât timp cât menține 4.8, reacumulează pentru mai sus. Îl văd în 20 pe ton la un moment dat. Îl văd, îmi place. Acum să-ți dai și pe Binance să-ți dai seama, uite, 200 moving average e ce trebuie pentru ton. Binișor. All time high-ul unde ar fi? 10, 14, 18 zone de sell aici. Deci bine. Ondo și Mantra care se țin bine. Și poate una AVE. Ondo nu se mai ține așa bine, să știi. A avut aici un buy puternic, dar cred că va retesta low. Gen, m-ar mai interesa dacă s-ar duce la retest la 50 de cenți aici. M-ar interesa un Ondo aici.
N-am avut atunci buy pus aici pe Ondo. Nici nu am fost activ să cumpăr Ondo aici. Dacă să mai întoarce în zona asta, m-ar interesa 50-51 și m-ar mai interesa regiunea de 38 de cenți pentru Ondo. Cam asta. Acum Mantra s-a ținut și mai bine. Dăm pe AVE imediat. Dăm pe AVE. Îmi place AVE. Dețin în portofoliu. S-a mutat în ăla de risc, dar probabil va reveni ușor în cel de bază la un moment dat în timp. Nu știu dacă voi mai acumula, vedem. OM, da. OM se ține în continuare strong, dar nu pot să cumpăr OM după ce a făcut asta, știi? Adică vreau să văd și eu o corecție, ceva. Sub $1 nu e suficient. Aș vrea să o văd în 55 EMAG, în 50 de cenți. Aș vrea să văd aici ceva putere. Aici ceva putere, cum a făcut Ondo. Aș vrea să văd aici 58-50 pentru OEM. Dacă ne uităm un pic aici din bottom în top, cât de cât așa, 0.5, de-abia ți-a testat, nu ți-a testat aici, 0.61.8, 0.5, ai avea 78.6 în 0.31, 88.6 în 0.17. Dar nu m-ar... STRK, azi dacă STRK vine spre o zonă de bottom sau formează măcar un bottom, Starknet, zic că a atins regiunea care mă interesa, ai ceva buyer aici, totuși riscul încă ridicat, aici ar fi bun, 20 de cenți, încă un minus 50% și putem vorbi. Putem vorbi aici de un potențial bottom. Să dea înapoi tot ce a luat aici ar fi fenomenal. Să întoarcă spre zona asta și atunci am putea avea de aici până aici un 260% dacă ăsta face din 20 de cenți 60. Încă risc high. Dacă îi bottom vedem probabil peste un 50 de cenți, dar până atunci nu. Până atunci nu. Bun, AAV am zis. AAV facem. Facem. Da, frumos AVE. Același grafic extraordinar. Același grafic așa arată. Adică nu e bearish deloc la macro. Nu e bearish deloc. Singurul lucru bearish de aici e volumul. Care vrea volumul un pic mai mare. Uite cum ai avut aici. Vezi? Bam. Volum și apoi s-a întâmplat asta. Vrei să vezi ceva aici, dar totuși ca și structură, fenomenal. Ți-a ținut zona de bear market precedent. Frumos aici, din 2018, ți-a ținut în 2022, 2023, aici, acum ai putea, realist, să te aștepți la 474, 500, 1000, plus pentru AAV. Imediat, nu, dar așa arată un rounding bottom, dacă te întrebai. Așa arată un rounding bottom aici, ok? O bază aici, o bază aici, și apoi să mai face una aici, tot așa, până când asta. Bine, place. Mantra am făcut-o mai devreme pe Mantra, dar asta îmi place. Chestiune de timp probabil pe AVE. Chestiune de timp până când vom vedea urcarea. Render. Render și-a jucat povestea, pâinea. Ce vrei să-i zici aici pe Render? Nu e asta. Render. Render. 4.73 pentru Render. Ai regiunea de 3.50 suport. Ar fi bine să o țină dacă nu se va întoarce în 1.2. Deci n-ar fi extraordinar. Pare că și ăsta a predispus la retest în zona de low. Bearish pe ăsta ar fi sub 3.6. Până atunci nimic de zis de el, decât dacă ar putea forma un bottom aici. Dacă se întoarce în range-ul ăsta voi mai vinde, vă zic de pe acum. Dacă se întoarce în $8 voi mai vinde, am vândut range-ul ăsta, voi mai vinde și regiunea de $7-8, 8 cel mai probabil. Pare că pe termen scurt ar putea avea un bounce cu stocasticul la low și RSI-ul la low. Aici. Începe meciul Hala Madrid, zice cineva pe chat. AVAX, nu știu, ne uităm pe AVAX, ne uităm dacă vreți. Pe AVAX. Și ăsta îți încearcă regiunea asta de bear de aici, de retest, ar fi fost mai bine să-ți mențină un 22. Îți încearcă range-ul ăsta, ai putea observa un bounce de aici pe termen scurt. Hai să vedem și RSI-ul și toate cele, da.
similar, în trend de bounce. Dacă Bitcoin pică de aici, nu cred că altcoinurile vor lua un măcel. Nu cred că va urma măcelărie dacă altcoinurile pică, ci cred că dominanța va pica în cap de aici dacă Bitcoin pică. Cel puțin asta arată momentan. Altcoinurile arată strong aici. Arată strong Hong. Bun. Hai să vedem ce a zis Trump cu Biden la final de program. Mergem pe Twitter. Mergem pe Twitter să ne uităm. Prima dată la Real Daniel Niță pe Twitter, 45.5, am spart 45.000, dacă vă vine să credeți, mergem spre 46.000. Aici găsiți, aici mă găsiți și pe mine, aveți link-ul în descriere, luați-l pe ăla, dacă nu Real Daniel Niță. Dacă vedeți cineva mesaje, nu sunt eu, sunt boți cu numele meu, aveți mare grijă. Mergem și pe cripto aici imediat să ne uităm la FedWatch Tool de inflație. Vă ziceam aici inflația că cel mai probabil o văd în regiunea de 2,93, ceea ce a venit, iar corul 3,3 chiar a venit 3,2, ceea ce date cât de cât decente aici. Piața bursieră, reacție bună, piața de criptomonede. Încă reacție negativă din simplu fapt că pe piața de cripto am văzut ceva mutări de monede din nou și ne panicăm. Noi suntem foarte panicați în piața de criptomonede față de cei din Web 2. Ea nu s-a panichează atât de rapid. Bun, am zis așa aici și o să dăm un zoom in pe cât putem. Am ascultat azi noapte discuția dintre Donald Trump și Elon Musk, care a durat 2 ore. Iată 13 puncte cheie despre ce s-a discutat. Probleme tehnice la începutul conversației. Discuția dintre Trump și Elon a fost afectată de probleme tehnice semnificative, ceea ce a dus la o întârziere de aproape o oră. Utilizatorii care au reușit să acceseze X-Space au fost întâmpinați cu muzică de așteptare, iar Musk a susținut că problemele au fost cauzate de un atac cibernetic tip DDoS, care n-a fost confirmat. Subiectele abordate în conversația lor, Trump și Musk au discutat despre o varietate de subiecte, inclusiv imigrația ilegală, pandemia, schimbările climatice și rivalitatea între Trump cu vicepreședinta Kamala Harris. Discuția despre tentativa de asasinat, Musk a început discuția lăudând modul în care Trump a gestionat tentativa de asasinat asupra sa, care a avut loc la un meeting în Butler, Pennsylvania. Trump a rememorat momentul în care a ridicat pumnul în aer, provocând o reacție entuziasm în partea mulțimii. Știm foarte bine ce s-a întâmplat atunci. Retorica familiară a lui Trump pe parcursul discuției, Trump a reluat punctele sale de vedere obișnuite, lăudând liderii autoritari, criticându-l pe președintele Joe Biden și discreditând imigranții ilegali. Okay? Mulți fac confuzia când vine vorba de Trump, că el să ia de imigranți. Nu. Mulți au retorica asta împotriva lui și trebuie să-i dăm cezarului ce al cezarului. El are o problemă cu imigrația ilegală, ceea ce orice țară ar trebui să aibă, având în vedere că imigrația este ilegală. Adică pe teritoriul țării intri fără a avea, să zicem așa, drept de a sta, de a munci, de a nimic altceva. Deci problema lui major este cu imigranții ilegali. Asta... Desigur, Elon Musk și el fiind un imigrant ilegal, de asta și discuția care Elon a zis că și el este un imigrant ilegal, faptul că un imigrant este ilegal nu înseamnă că nu are calitate, ceea ce este adevărat, dar a fost de acord cu Trump că trebuie să ai o regulă pe care intri în țara respectivă, ceea ce este normal. Trebuie să ai imigrație legală, corect? Corect. Adică mulți fac comparația asta când el vorbește de imigrație, care are cu imigranții ceva. Nu neapărat, are cu imigranții aia care vin în țară și fac nasoale, criminali, chestii, trăstii pe care nu se seama că nu i-a vrea nimeni. De exemplu, uite, de la noi din țară au plecat oamenii ăștia care au făcut probleme, mulți dintre ei s-au dus în UK. Ați văzut cum arată UK acum? Au primit ăștia cu brațele deschise. Bravo lor, să-i mai primească în continuare, niciun fel de problemă. Să-i primească măcar să scape România de ei, nu? Dacă e să o luăm așa. Deci, dar, după cum observ, după ce au primit cu brațele deschise, ei n-au muncit să pună umărul la economia Angliei, cum ar fi normal. Să o facă. Nu zic că românii ceilalți n-au pus, dar ei s-au dus legal, știi? Adică s-au dus în UK, legal, au muncit legal, au făcut... Aia s-au dus să-și pună cortul, înțelegi? Unii dintre ei în Anglia. Și ai văzut ce se întâmplă în Anglia. Nu mai zic doar de români sau romi sau alte. Sunt și alții de alte naționalități, indieni și pakistanezi și alții care nu muncesc la nivelul ăla, cu toate că, după cum observi, în România acum singurii care mai lucrează la nivel de, nu știu, Glovo și toate cele sunt ăștia din țările astea, din Sri Lanka, din Pakistan, din asta. Nu mai vezi un român să vină să-ți livreze ceva, e deja, dacă vezi un român care vine să-ți livreze ceva, deja te uiți la el, auzi, tu ești român? Nici la restaurante nu mai vezi.
Până și servitorii de la restaurante sunt sri-lankezi, înțelegi ce zic? Dar, din nou, măcar ăștia sri-lankezi sunt puși pe muncă, adică sunt muncitori, sunt oameni muncitori, știi? Depinde ce vine la tine în țară. Bun. Bun. E jale și în Spania. Da, uite, în Olanda, aici nu e aceeași libertate când vrei să muncești, trebuie să te înscrii la municipalitate, altfel te dau afară din țară, știi? Nu e același lucru, de-aia nu vezi, tu mergi în Olanda, nu vezi pe stradă atât de mulți cerșetori, vezi curățenie, chestii, făcând abstracție de Amsterdam, care e o dughenă, centru. Amsterdam nu e doar centru, ca să înțelegeți despre ce vorbesc mulți, Amsterdam centru, nu e doar Amsterdam, sau dacă te duci în alte zone din Olanda, sunt multe altele mișto. Amsterdam e o capcană turistică, dacă e să o iei așa. Dar nu vezi, diferență majoră, treci din Olanda în Belgia, vai de capul meu, adică vai de capul meu ce e acolo. E mai mizer decât în România în multe părți, nici dacă mai da bani asta acolo. Bun, mai departe. Deci diferențe de opinie pe tema schimbărilor climatice, dar și un pic aici am văzut în ceea ce privește imigranții ilegali, dar totuși un acord la final. O divergență notabilă între Trump și Musk a fost legată de schimbările climatice. În timp ce Musk a pledat pentru o energie sustenabilă, Trump a continuat să susțină combustibilii fosili, afirmând că este mai îngrijorat de încălzirea nucleară decât de încălzirea globală. Au și făcut pariuri, desigur, pe ce o să zică Trump. Și voi puteți face asta, dar nu vă recomand, adică nu vă recomand pariurile în general, vă recomand investițiile, nu pariurile. Okay? Pe platforma aia, cum îi zice, mereu uit cum îi zice, în care am văzut și Trump și Biden, cum îi zice, Polymarket, așa, gata, pe Polymarket. Dacă sunteți interesați de chestii de genul ăsta și ce va face Jerome, puteți paria, tot puteți paria, dacă vreți, dar nu v-aș recomanda. Criticile lui Trump la adresa Kamala Harris. Trump a atacat-o pe Kamala Harris pe tema imigrației ilegale. Da, corect, asta ei nu prea au făcut nimic, chiar au adus foarte mulți imigranți ilegali în SUA. De ce? Pentru că e în favoarea lor ca imigranții ilegali să vină să ia green card-ul, cum îl ia, să căsătorește cu un cetățean american, sau îl ia pe bani, sau îl ia pe pile, pentru că ulterior să-l voteze pe Biden sau pe Kamala Harris, nu? Ulterior, plus să iasă și numerele de șomaj, corect? Corect. Comentarii despre coperta revistei Time. Trump a activat-o pe Harris, afirmând că apariția sa pe coperta revistei Time a fost o încercare de a îmbunătăți imaginea, comparând-o cu prima doamnă Melania Trump. Lăudarea lui Musk de către Trump. În final conversației, Trump l-a lăudat pe Musk pentru că audiența mare a discuțiilor de pe Spaces, care a avut un vârf de 1,3 milioane de ascultători, a fost și mai mult de atât. Reacția echipei de campanie a lui Harris. Echipa de campanie a lui Kamala a criticat discuția cătăgându-l pe Trump și Musk bogați obsedați de sine și analizând probleme tehnice care au întârziat începutul interviului, comparându-le cu lansarea campaniei lui Ron DeSantis, dar și cu DeSantis a fost la fel. Propunere de politică, Trump a sugerat construirea unui sistem de apărare Iron Dome. Dacă nu știți, Israelul are acest sistem de apărare Iron Dome pentru SUA, deși țara are deja un sistem de apărare, adică nu e el Iron Dome cu acel dom asupra țării. SUA nu e nici Israel, ca să o luăm așa, și ar trebui să pună și mai mulți bani ca să facă acel sistem de apărare, dar are un sistem mult mai mișto oricum Israelul SUA de apărare, Israelul fiind pe locul 2. Sistem de apărare. Iron Dome e mișto, clar, atunci când au atacat aia cu mii de rachete, imediat l-au interceptat pe toate. Acum, teoria e că dacă atacă mai multe zile la rând, nu o să poată să facă față nici măcar Iron Dome. Bun, îngrijorări legate de cenzură. Musk a discutat despre un avertisment primit de la UE cu privire la conținutul conversației, întrecându-l ca o problemă de cenzură. Trump a fost de acord criticând UE. Da, mă, noaptea minții. Asta, UE a venit și a zis, mare atenție, dacă nu îl cenzurezi pe Trump, îți dăm platforma jos sau ceva de genul ăsta. Comuniștii din Uniunea Europeană, îți dai seama că mulți dintre ei au rămas la săl de comunism. Întoarcerea lui Trump la Butler, PA. Trump a anunțat planuri de a se întoarce la Butler, PA, unde a supraviețuit unei tentative de asasinat, deși nu a fost confirmat niciodată în timpul conversației. Tu ce părere ai? Nu mi s-a părut că a pus cireașa pe tort această conversație, putea să fie mult mai mișto și subiectele putea să fie mult mai interesante. N-a fost ceva care m-a captat neapărat față de alte discuții pe care le-a avut Trump sau Musk cu alte persoane. Bun.
Un alt scurt de apărare trebuie Americii. Da, nu-i trebuie, îți dai seama. Da, deci îmi pare că Trump, vezi, o ia și el pe lângă. Are totuși o vârstă și el. Pare că nici el nu mai pune accentul, punctul pe I la ce trebuie. De asta și pică un pic în sondaje. Ia să ne uităm aici. Trump Polymarket. Ia să ne uităm care mai sunt și sondajele. O conduce cu 8%, mă. 8% conduce Kamala Harris. Deci, Polymarket, puteți să intrați și voi aici, polymarket.com/elections. Să vă uitați aici, hai, dacă vreți, intrăm și noi. Și ne uităm imediat. Este cea mai mare de-asta de pariuri de-astea ciudate. Bun, hai să ne uităm, uite. 45%, cât avea aici pe Walter? 45, da. 45%. 45% Donald Trump, 54% Harris. Și putem să observăm ce s-a întâmplat aici între cei doi. Bam, Trump și Harris. Trump avea, țineți-vă bine, 71% încredere de câștig aici. Incredibil, nu? Când era cu Biden și acum a scăzut și Kamala a făcut rocada, Roman. Teoria mea că va face rocada înapoi după primul debate aici. Cel puțin asta. Cel puțin asta cred. Da, bă, vezi aici, Olympics, Crypto, Sports, ce vrei tu, dar din nou nu vă recomand. Țineți-vă banii pe investiții, nu pe de-astea. Nu pe de-astea, ok? Bun. Aici, deci da, 45% vedem aici încredere. Bun. Ne întoarcem la cripto aici. Vedem ce s-a mai întâmplat în ultima perioadă, dacă mai e ceva relevant. Dacă nu, ne uităm un pic și pe partea de ETF-uri. Vedem ce s-a întâmplat acolo și ieșim după. Bun, cripto aici, vă recomand să dați un follow la cripto aici. Fix așa îl găsiți, cripto aici, aproape 2500. Bun, bursa Japonia este pinned tweet. Fed Watch Tool ne arată că 56,5% șanse pentru tăierea dobânzii cu 25 de puncte de bază și 43,5% pentru 50 de puncte de bază în septembrie. E cam așa arată în momentul de față și investitorii chiar aveau o încredere mai mare, vreo 60% aici, era că pică cu 50 de puncte de bază aici. Dacă democrații se dau pro-cripto înainte de alegeri, păi cel mai probabil s-au dat deja și vor să facă asta. 56,5% aici pentru 25 de puncte de bază. Momentan consider că nu vom vedea 0,5, cu toate că teoria inițială era că vom vedea asta după ce piața s-a mai domolit, dacă șomajul nu va urca prea mult, 25 de puncte de bază probabil, dar Jerome Powell va da senzația că va tăia mai mult, adică va tăia și în ședințele viitoare, cel puțin asta cred momentan. Rata inflației am văzut-o la 3%, iar corul la 3,2%. Bitcoin este al 6-a cel mai valoros activ monetar din lume. Toată lumea zice că este un scam, totuși este pe locul 6, după aur, în Statele Unite, zona euro, China, Japonia. Și apoi urmează Bitcoin. Și apoi United Kingdom, care este sub Bitcoin. Silver, Switzerland, India, Austria, Rusia, Hong Kong. Ok, da. Da, și îți dai seama că e peste România, nu? Îți dai seama. Am zis, Uniunea Europeană a trimis o scrisoare lui Elon, asta e scrisoarea. De aici, altceva, minerul de Bitcoin Marathon Digital vinde note convertibile în valoare de 250 milioane de USD pentru a atrage fonduri. Destinația achiziție mai mult BTC. Asta a făcut și MicroStrategy, merge pe aceeași sursă. Elon Musk urmează să-l intervieveze pe domnul Trump, a fost deja. Celsius dă în judecată Tether. Da, Celsius dă în judecată pe toată lumea acum că vrea să ia banii înapoi. De unde naiba să-i mai ia? Asta e întrebarea. Asta e întrebarea. Real Daniel să mă găsiți și pe Instagram, dacă mai vreți să țineți pasul cu ce mai fac între timp. Bitcoin 59.000, nu face mare lucru, pregătește remontada în nivelurile de jos, cel mai probabil aici. Bun. Solana n-am mai făcut și cred că ieșim așa dacă nu mai e nimic de analizat. 2 ore și 39 de minute, o lăsăm așa și ne auzim duminică. Bun, hai să ne uităm aici la Solana, nu arată grozav atâta timp cât rămâne sub 164-165. Nu grozav pentru Solana aici, posibil să retesteze low-urile din nou Solana, adică nivelurile astea de 119, cine știe, poate chiar să pice sub 100 Solana aici, n-aș fi șocat deloc, ok? Bun, cam atât. Dacă vă place conținutul, aveți aici butonul de like, nu știu câte like-uri s-au strâns, imediat ne uităm.
Imediat analizăm. Să vedem 164, like-urile. Le apreciez pe fiecare în parte, Nu fiecare pentru like pe care îl dați aici pentru efortul depus. 926, poate până când cântă melodia de final ducem într-o 1000. Vă reamintesc că avem aici sponsorul ca cel la XFi. Vă arăt imediat cum arată exchange-ul lor. Îl puteți testa, este un exchange românesc de cripto. Îl puteți testa aici, un exchange de generația 3 de cripto prin care puteți tranzacționa criptomonede. Aveți multe chestii interesante cum ar fi Research și Rewards, Program, Trade, Markets, toate cele. Mai găsiți aici în descrierea videoului, desigur Patreon, îl găsiți acolo, mâine facem live trading. Mâine probabil undeva pe la ora 10-11 ora României. Aveți danieliță.ro shop aici, aveți NordVPN-ul. La fel, dacă ne uităm un pic pe NordVPN, aveți discount până la 60 ceva la sută. Eu folosesc NordVPN-ul. Toate astea le folosesc pe care le vedeți în descriere. N-aș pune ceva ce nu folosesc, dar le puteți vedea aici. NordVPN-ul folosesc de mulți ani de zile. Dacă vă pasionează, aveți discount aici. Toate linkurile astea sunt linkuri de afiliat pe care le vedeți aici, dar puteți să vedeți discount până la 60 ceva la sută prin linkul respectiv. Aveți Bybit-ul similar, aveți aici bonus la depunere și puteți tranzacționa. Cred că aveți și la prima depunere, aveți și o poziție gratuită. Aveți grijă la futures, nu e ușor să tranzacționezi pe futures. Trebuie să ai grijă sumele pe care le tranzacționezi, dacă ești începător, sume mici de fiecare dată, pentru a vedea dacă strategia ta funcționează. Acțiuni pe eToro, ETF-uri pe eToro, mai mult ETF-uri, ca să fiu sincer până la cap, mai mult ETF-uri tranzacționez aici. Binance, la fel aveți discount dacă nu aveți Ledger, Trezor, toate cele, plus Discord-ul, care este gratuit, îl găsiți aici în descriere. Intrați pe Discord, ok? Cam atât, ne auzim în următorul și vedem ce se întâmplă cu piețele până atunci. Nu am așteptări prea mari până la final de august, am așteptări mai mari la început de septembrie sau după 10 septembrie pentru piețe decât până acum, dar pare că poziționările se întâmplă acum și putem observa ceva volume care vin cât de cât pe altcoin-uri în momentul de față, ok? Seara bună, ne auzim, stay safu, much love! Welcome. With the lost. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu.
mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea.